Aia zic. Ziua bună, ce faceți, cum sunteți? Sper că ați avut o zi minunată până acum, dacă nu sper că o să o aveți de acum înainte. Probabil solo, ca de obicei. Deci nimic nou. Probabil e și vina mea că solo, dar aia e. Nu sunt un stream calitativ. Acum aia e, ce să faci? Bun, nu asta e o problemă. Nici o problemă, nimic. Ideea e că ne jucăm Valo. Iarăși, ca ultimii terminați, măi. Aia e. YouTube în casă, perfect. Twitch-ul, stați să dau, da stop, perfect. Să deschidem Valo, e deschis. Acum trebuie să vă apară și voi, intrăm în practice. Între timp, e atât de frig încât trebuie să-mi iau, da, 2 secunde. La la la. Așa. Face că nici jocul nu s-a pornit între timp. Practice. Să nu uităm modul de gamer profesioniști. Aia zic. Facem frumos încălzirea. Dacă nu facem un deathmatch, începem frumos cu range-ul. Nu vrea, mă, nu vrea.
Ok? Am momente de alea când nu intră. Teoretic să fac pentru o grămadă de timp, numai că eu mă plictisesc destul de repede. Și... Ok. Hai că e bine dacă am făcut la medium numai 20. Ok? Mult tratez. Ok, slăbuț. Dacă pe medium fac așa, nici nu vreau să știu pe hard cât fac. Aia zic. Ok, bine. Ok, bine pe hard. The fuck? Mamă, nici măcar 15 n-am făcut. Bine. Mergem la deathmatch. 3 jale. 42. Eu să recuperez reurile pierdute. Nu știu, vreo 100 și... Toate așa una după o altă. Astăzi sper să fie ziua. Băi, dar nu mai pot cu split-ul ăsta. Tot dă split. Tot îmi pică split. Nu să am și eu un ascent, un breeze, ceva. Nu am, eu îmi dă split să mă joc. La deathmatch.
Că de ce nu? Ăla intră sau? Am uitat că skill-urile astea de asta la sunet și camp sunt extrem de mari. Bă, sunetul e... Principala metoda e ea face kill-uri aici. Pe asta se bazează. N-am vrut să zic camp, deoarece... Ok. Nu știu cum l-am bătut. Când mă dă pe server cu 72 ping. Nici nu mă mir. Exact ce ziceam. E că l-am auzit pe ăsta aici. Aoleu. Da, dacă ați și auzit că se și aude în momentul în care se opresc ăștia, mă. Uite, asta au jucat pe shift, cu aia. Deci, el o venit pe shift. Păi, bă, shift-ul e bun. Shift more. Ok, nu știu ce mă pentru că e de genul ăsta. Bă, da, m-am tras eu prost, pula mea. Acolo să stai. Încă shift-ul ia. Uite-l cu aia cum shift-ește, nu cred. Refuz să cred cu aia, că... Nu este atât de... Bă... Stânga nu, dreapta nu. Ok, am rămas prost. O 136.
Dominating. Five kills remaining. 5 kills remaining. Dominating. Bă, îs loc unde, bă, n-am o scuză că m-am bătut. De-aia intru să mă încălzesc. Ai, corazon. Și când ești pe 70 ping și astăzi pe 20, nu știu pe ce server m-au băgat, dar m-au terminat. Insecto. You're done. One kill remaining. De cine se plânge? Mamă, ce conturi am făcut la asta la final. Salutare. Iar au venit doarele. Am și Phantom-ul. Match found. Ah, Londra. Iar pe server de Londra. Am uitat să-mi scot. Aparent am 70 ping acolo deja. Ar trebui să joc mai pe Frankfurt, dar e groaznic. De-aia prefer să mă duc și pe Paris și Londra. Vede mai mea ce pinguri sunt acolo că e jale. Faci doi, exact. Deci tot pe Londra m-a dat și data trecută. I-am 70. Urma pe urma. Aia mă ca... Eu văzut că e că mi-am dat... Let us see what they have planned for us this time. Fight. In we go. Mamă, ce dezastru pe aici. Unde stă ăla? Uite-l pe ăla cum stă în colț. Bine, nu știu dacă stătea să-i da spawn, dar... Ok.
Care face, mă? Killjoy face spamul la nebun. Ok. Normal că vine cineva din spate. Să putea. Refuz să cred că nu l-am bătut acolo. Trebuia să fie bătut acolo, lejer, nu. Hai, Dominating. traga-i mei aici. Nu se joacă. Tutorial de cum să alergați și să trageți. Învățați de la Cheo. Not your best. Nu face pe ei. Ce cap mi-a dat. Oh, nici el nu știe ce vrea să facă. Să tragă, să nu tragă. Ten kills remaining. I don't think so. That's three. Ok. Nu la mă așteptam să-mi fie aici. Five kills remaining. Tot timpul mă uit gen în partea dinspre site, crezând că tot timpul e acolo cineva, dar de fapt tot timpul e în partea dreaptă. Hai să-mi schimb. Dominating. Am văzut pe Viper. Mamă, ce schemă a făcut ăsta. A venit și s-a întors înapoi, gen. Aia zic. Movement de pro player. Nici măcar n-am fost atent la asta aici. Cum mă zic. Dominating.
One kill remaining. You lose. Ok. Let's go. Hai că într-un mesaj și sper să nu fie jale. Că ieri a fost. Tot e că am zis. Aia, rămân și pe Londra și pe Paris. Match found. Tot e că am zis că nu. Dar totuși o să fie da. Hello, guys. Hello, guys. Deci trebuie să mă joc smoker. Pula mea, hai. Go lock. N-ar fi prima dată, nu-i stres. Atât totul să te pierde asta. Cred că mare furcă. Da. Degeaba s-a arătat. Apare numai. Acum că în casa asta trebuie să schimbi asetările. Pentru că, da. Fac așa. Aproape mie. Așa e mai ok. O să fiu aici mai pe centru, frumos. O, pe Frankfurt. În cel mai rău caz, mă enervez. O fi 1124. Our guests have arrived. Let's make a good first impression. Hello, guys. Yo. Hello. Ah. Can someone please see? What? Can you please see? Someone? Yeah. Brim can go. Hey, Brim, anyone? Free side for him with Molly and smoke. Hello guys. Yo. Okay. I can play Tune first round. What's the trap from there, guys? E bine cu This guy animalele. can come, yeah. Launching smoke. Yeah, it's I think. Hey. Nothing, man. don't Nothing. have Window. smoke. Full A, full A, full A. I will dock. I will destroy. I will. Two on A, by the way. I Maybe don't know fake. about you. Wait, I will lock the. Jet low. the- I I can- will kill you. rotating, rotating. I jet 50. One is garage already. Oh, see close. I told guys. Pula. E da, man, dar nu... I'll go flank C, guys. He's on me. Wait. Just on smoke. Planted. My reveal three, is all done. three. CT, one CT, one CT, one CT. Dead? Nice. Can I Wait, heal I you? use reveal. Wait, Long. chamber. Yeah, ready? Both, I guess. Go defuse. Yeah. I will You defuse. cover me? Okay. Careful double door. One enemy remaining. Nice. Good Nice. job. Ok, jetul era pe lângă. One step. Good job, guys. Save? Play. What? Guys, do you have Marshall? No. Can you drop me Spectre Jet? Oh, no, no, Yeah. Sheriff. Thank you. Well played, guys.
Wait, this guy was already double doors? I think they just look for Yeah. Stone, you know, they try to like That's push such it, a but they fucking failed. timing. Yeah. That's such a timing. I think they're gonna force. Doors. Nice. Two more mid. Both. I'm not peeking. I'm 1 HP. I can feel you. Content. No, don't waste your heal. Save your Just money. wait. I will- One enemy remaining. One more was on Sky. Spike down. I know. Attacker spawn. Good one. Flawless. Okay, Good job. well played. I will go up next round. If you're not a good Not shot this one. today, This one. don't worry. There are other ways to be useful. Double Marshall. Yeah. Easy Let's go. kill. It's good. See something. Okay. No, nothing, it's gonna be silly. 88 on Brame. Okay. Careful mid. No, I'm mid. Spike planted. One mid. One coming B. Ah, big Guys, fuck. can you hear me? Yeah. Players I Please, didn't hear you before. Oh. Jet is one shot from Sheriff. Singurul care nu muri Brame, care era jumate HP. Bine, probabil o da heal Sky, da. Nice. Okay, it's okay, all good. Bonus. Nu mai joc By the way, can agresiv. you play like C backside so you can jump spot and stuff, so you don't have to die instantly? Sure. Honestly, I'm expecting something like towards A. Yeah, same. Am vreau să fac de astea, dar nu știu de astea. Bine știu, dar nu mi-e tot timpul. Something C again. Please. You have Sky in flank. Nice. Jet half. They are going back, I think. I think they're gonna just. Going freeze in, going in, and go going in. Going. back. Aye. They don't have smokes, guys. They don't have smokes. It's we can play window. Already on A. Already on A? Yeah. Yeah. He was lurking from fucking B. Or A. No, he went from A, it's He impossible. went from A. Wait. Uh, B, yeah. You have one smoke. I don't see under. Just wait for my. Okay. Steam. One was short, I think. Long. One enemy remaining. Short. Wait, don't pick. Can defuse. Go defuse, go defuse. I think we open CT. Go on. Hold on. Go defuse, Fuck. defuse. Guys, we have to be aware of that cipher always. Like, someone has to anchor. PG's always off. tot timpul, dar absolut tot timpul face la lurk. Ok. Eu mă mir că nu m-au auzit acolo, what the fuck. Bine, cred că m-au auzit, dar au crezut că vine ăla la alt mai devreme. Cred, nu știu sigur. Acum nu pot să-mi imaginez cum. Wait, I'll just trap B, I guess. If I leave it. All good, we can leave B and play T or C or A. I mean, so no one works. It's we have. On A, Cypher A. Wait, Nice. Cypher is towards one A. more. Pushing doors. Reveal B. I'll expect going A. Cypher could be very close, guys. Safe.
planted. Save bro. Yeah, just save bro. We can drop 2 guns to our team, so. La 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 la. Dar ce înseamnă mie că e? E parcă nu toți suntem în această situație. Weapon choice. Apuc și eu să trag măcar. I can buy for you. My We treat. can buy 2 guns, me and them guys. Let me play C this time. Then we can go somewhere else. Thanks. We just shouldn't give them like first picks. I'm playing safe. Yeah, and that's pretty much it, cause they have kind of shit like entrance on site, detail. They just get it for free usually. Get out of my way! Something on B. Windows Sova. I'm droning mid, wait. That Right. Sova was One right. Sova was left. Don't I can use flash and don't use. Use fake. Use. go go. Cypher dead? Close left. Olmaz Okay. mid. Nice one. On me, long. Hey. Wait. I'm flashing short. Short. I will One long watch B, cross, I will one watch long B. cross, one long out. Go I ahead. Okay, have- smoke. I have. You're safe to go. One more. Long. Yeah. Sova was short. One enemy remaining. Oh, you guys are so sexy. What the Spike fuck? down A. Be flying somewhere. 30 seconds left. I didn't smoke, I think he's flanking, so. He's short, no? I heard him. I don't Short. know. He's there. Yeah, he just walked. Reloading. Hawk out! Reloading. Putea 10 să dă seconds pop. left. Salut, câștigi? Salut, nu știu. Încerc. Yo, someone has a minimum of Dar nu-i garantat. Dar pentru tine o să câștig. O să fac tot. Ca și până acum. My smokes can block the enemy's line of sight. Once they're blind, we move. Deci asta tot ce merge, ok. Probabil o să fie I don't know ce? if I should push mid, I don't know. I can try with some play with my knife, but I think I'll play We safe. shouldn't push at all the Rico. Yeah, I'm playing safe, but Just buy a gun, maybe. I got the knife, I got the knife. Okay. Smoke's down. Mid one, I've got your trail. 2 mid. Can you shoot Yes. the shit? Mid. Going B. Challenge, mai cod babe până la final. Păi o să încerc, dacă nu... Eu cred că nu mă aud, man. Eu am zis că e B și unul nu a zis nimic, acolo e. Unul nu a schițat 1. Sova ult. Enemy spotted me. Cred, probabil nu m-am auzit. No, he's still Ah, it's good job, it's good. What is hope? Altfel nu pot să-mi imaginez cum naiba... You. Ai. I expected better of them. Nah, bro, this soul is sexy. Tot Phantom-ul. Până prind ocazii, nu știu, să trec și eu. They low money again. They forced last one. Yeah, it's good. They forced and they wasted the ult. Carry only Salva and Brimstone ulti now. Yeah, they have 2 post plant ults, guys. We shouldn't let them on site, really. Or at least we should kill some during the war stuff.
basic things, you know. Mid. Jet close, jet close. Left. Spike down mid. Healing over here. Got second mid now. Yeah, 1 second mid. Nice window. Enemy remaining. Let me ace. Nice, guys. Oh, I'm sorry. Da, I didn't. eu furat ace-ul. The monster. S-o dus. I'm amped. Let's go. I got things to do. Basic. A, mă, din nou, n-am nevoie de o bobe, măi. So we still have those ults. If we win this one, yeah, it's huge. Like, absolutely huge. We're gonna have 2 for 1. Ok, o să mă duc B. Again. Nice guy, don't check if I like, shoot. You can shoot the dart, you can shoot anything. You don't check. Smoke's down. You took me the auto? Right, probably. Guys, hold side till the end. It was, I think it's a push. I can smoke. Prepare for help. They will tell us. Launching smoke. Nice, he wasted one ult. Fuck. Not out, not out, not out. Careful behind you. No. Side. Running back, I think. No, They they're have smokes, droning. recommit, but they don't have smoke to recommit. I mean, yeah. He's Shadow. Nice. behind Kill, B. kill. Eu nu știu cum are timingul ăla, absolut tot timpul pe I don't. One more. Spike down Backside, backside. A. I have. One enemy remaining. Shot, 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 shot. Nice, let's go. Nu mai eu am șans, nu mai eu mor așa, să mă bată mama. We move. Face to face niciodată nu mă întâlnesc cu ăștia. Two for 1, boys. Yes. Don't fuck Yannick up, I guess. În continuu numai timing de ăsta prost am. Nu înțeleg cum e posibil. Do the same, Sky. Easy setup. Together. I will most probably just come back to you after TP if I win. They destroyed dart. Yeah, I can. Oh. I think there's. I think mid, B, Or B. Or B. B. Careful B. I mean they try. Double door. Correct. One more. Nice. Yeah, I'm stunned. More in double doors. Smoke's down. I'm flashed. Smoke's down. I'm Spike fast. down C. Three more on site. Spike planted. I need a Just gun. double. I need to pick a gun. Here. You don't have smokes anymore. Now from long. Player standing. Ok. One enemy remaining. Las cu Holy shit, man. You're so good. No, This is less than ideal. nu mai zic nimic. A. Holy shit. Well played, bro. Fantastic. Deci eu în momentul în care am intrat aici, ăsta a ieșit ca să facă pic, ca să mă omoare pe mine, ăsta l-a omorât pe ăsta și a rămas 1v1. Deci da. Am făcut și eu treaba. Dude, I even hit the fucking Soa with off in the leg. So, I got like How's that- randomly how's that- straight to the small. how was that 70 fucking 5? Oh, it's Am much- și eu ulta între timp. Launching smoke. Cypher mid. You look at- I yeah, know maybe- exactly Go guys where. mid. you want to be- I've got your trail. Two more on mid. that one. One more, coming up, coming up.
Coming B? Yeah, coming up. He's close. Close to left. Who's left now, right? I'm gonna peek it. Fuck it. Might come A, right? Yeah, they might. I think they just froze up. Force and push. I'll just pass it. Whee. Like, shot them both ways. A. Ah, 120 in Brims. I Yeah, can I'll tell you ult. when to ult. You ult 1 like here? HP. Like here? Yeah. Spike planted. Brimson is 1 HP. Done? Okay, I'm going What? heaven. One's under heaven for sure. Player standing. 120 on Nice. Sova, lecture 120. And one under heaven. 1 HP. If you ult under heaven, you kill him. And then you kill the Sully's 1 HP. Hai mă, hai să ascult, da? 1 HP, 1 HP. Ah, Well, oh, Never it's bugged. You told me that you are saying when to ult. Last But you round didn't for say. the switch. What? Spend everything. Don't be cheap. You told me that I'm gonna tell you when to ult. And you Yeah, didn't and I say. said ult now. No, I didn't hear that. I said that. It's a lucky set. You're good. Okay, never mind. It's all fine. It happens. It happens. Okay, Ok, pula mea. Eu nu l-am auzit corect, ult nou. Nice. Stack one more. Wait, I will kill the guy in double doors. One enemy remaining. Oh, where is he? Could be coming back. See, he was dust. Ah, it's good. Could be coming. Spikes in attacker spawn. Ai. Switching sides. Nice guys, good job. Alright. We'll figure out what they do eventually. Am la bombă. Watch and learn. Standing ahead. Blinded. Heal up, bud. Wait for my dog. Smoke's down. You wait for the dog Come când back, am eu. 60. Nice. More. One more. Two more. Wow. Spike down. There's one more. Last Two more. player Out, short. standing. Ok. Teleport's ready. One enemy remaining. Nice try. Am zis ce nu vreau să aștepte. Bro, my bad. Absolut, am intrat pe rând cu aia. A intrat ăla, am intrat eu, deci a intrat ăla, a murit, a intrat pe ăsta, a murit el, apoi m-am intrat eu, a murit ăsta, apoi m-a intrat ăsta, a murit și el și până m-am... What the fuck? Do it again. A Marshall mid. Go stop. Revealing area. Perfect picking. Da, nu vreau să vină unul să-i dau cap, nu vreau, nu bine. N-am crezut că eu i-am dat. One close to me. Ok. Spike behind. down A.
standing. Jet 1 HP. Wow, the jump peak. All good, all good. Okay, guys, we win now. It seems these strangers want me dead. Eh bien, they're not Where do you want to go? I think Cypher is playing C, right? Since Just A, just A. I think it's A. Reloading. Hulk out. Revealing area. Blocking sight. Blinded. Guy was swinging long. She's gonna flash. Launching smoke. Killed one backside. Backside, one backside. I'm low. I'm low. Can I heal you? Where are you? It's clear. I'm coming. I don't see. So, Watch out behind. Cypher could have smoked my trap. Băi, Nice. heaven. One heaven, one city. Launching smoke. One enemy Last remaining. one city. Nice. Nice. Stubborn to die. cool. I hate to say it, but probably best to play as a team. Bă, mir că am făcut kill acolo. Trevor, can you drop me? Wait. Okay. Sky, come here. Take my vandal. So, I will. Okay, drop me guarding. Like that. No, I can drop your vandal. Okay, thank you. Thanks. I don't have a Maybe trap. go but it's fake, fine, it's go okay. fake A, go fake A, go Okay, fake A, go okay, fake okay. A. Can you Yeah, help me with Sky faking? Go away, go away. Reloading. Okay, now I can go back. Cypher C. And Cypher's. I will dock. He's most probably on side still, but it's fine. Smoke Yeah, down. he saw us. Top off. Nice. Dead. One HP, any deal. I'm gonna kill one in CT, then Alright. TP back. Guys, I'm killing one in CT, then TPing. Yeah, I'm holding double. Don't pick one double. One double. Ui. I wait, boot. One more double. Smoke. Cred că sunt amândoi One acolo, safe, da. I hope. D probably. Can flash, right? Good round, guys. Insane. Ia, good round. Rundă în care Need a drop. Thanks. Jet, maybe go dash short. I will reveal. Okay. Just wait 2 seconds. Just wait 2 seconds. Okay. Wait. I'm holding the peak as well. Go. Go 120, help, go 120. help. I will kill him. 120. 1 HP. Safe from the Flank, behind. I will kill behind. One right. Get out of my way. Two guys close short jumper. Close smoke. Enemy remaining. Nice, last B. Wait, I'll go close CT, use spawn. Just double swing on me. Nice, good. Where's the double. I need the op. See, close Hai că back. double swing. Match point. Sigur, a puteam să... Eu am dat să o plantez acolo.
I'm gonna peek B after you join. Just wait, just wait, just wait. Wait, wait, wait. One was double. Left. Want to go B? Go back A, go back A. Okay, Okay, yeah, we'll maybe. back I can lurk mute. I think Sova pushed long. Watch out. Can you watch my shot? Just let me go first. I'm watching. Don't go. One mid, one double. Droning A. I know exactly where. Launching smoke. Open up the sky. Oh, backside. Oh, my ping is bad. Bro. One heaven. Molly. I'm blind. He's out. 124. I Pushing didn't them him. all. Sky's 1 HP. Nice. Enemy remaining. Nice. Last city. 70. Go. Nice. So Thanks good. for the game, guys. Ma. Thanks for the game, boys. Call me GG's. again when you're trying. Ok. Am mai mult în viața mea armă pe dreapta. Aparent nu merge deloc. Rămân cu ea pe stânga. În care așa știu că mai intră una alta. Să poate. Am făcut ultima petardă. N-am făcut nimic. E open party, niciun open party. Match found. Aia zic. They think I'm an old dog? I'll show them just how many tricks I know. By the way, m-am uitat, aparent, că ziceam ieri de turneul ăla de la Rua Games de $1000 din România, că nu știam ce naiba s-a întâmplat acolo. Știu, am înțeles ce s-a întâmplat, dar nici ei nu au anunțat absolut nimic. Nu înțeleg de ce. S-a amânat meciul, s-a amânat finala pe ieri. Dar nu au zis absolut niciunul, nu se știa nimic ce sunt. Știau numai ei acolo între ei. După ce au fost mai anunțat. S-a jucat ieri. Până la urmă cine a câștigat, nu mai știu. Cred că era pe ăsta. Cred că echipa lui Uncage, parcă a câștigat. 2 secunde. Dacă nu mi s-ar fi blocat, era bine. Turnee Valorant. Da, Random Mix a câștigat. Finally, back out in the field. Let's go. Nu înțelegeam de ce, că nici nu... Bă. Uite ăsta să fure... Skin-ul, ce skin, stai. Da, hai că mă salvează să văd dacă e. Dați-mi că m-am uitat, m-am uitat la... VCT. Am azi la 4 începe VCT-ul. Cu primul meci dintre DRX și FPX. Să nu uit, la ora 5:30 primele imagini, nu primele, că el a făcut prima imagine de la nou telescop web. Smoke. Smoke! Ah, man! Wait, I will go One back. enemy remaining. Insane. Spike Wait. down B. Scanning ahead. Found them. Satchel out.
Good job. Așa, ce ziceam de telescop. Ieri a fost prima imagine. O imagine cu o grămadă de galaxie. Am uitat să vă arăt. Asta se dă oficial și alte 4. Yeah, let's go. Văd cum sunt meci cu ăla, că mai probabil o să-i dau să mă uit. Come into the unknown. Acum și un kill, aia zic. Cu greu, dar n-am făcut. Așa o poziție. One enemy remaining. În caz că vrea să vină la pe aici să fac o schemă sau un B. Hai că face scheme dacă e. Moare și el. Hai zic. Nu spart. Oh. Nu Can I have Sheriff Sage? E pe timing acolo. Că sunt momente când ăla se poate sparge și momente când nu. The fuck. Prima dată când am reușit să sparg. Mai probabil să fie B, da. B. Launching smoke. Launching smoke. One enemy remaining. Jet dinked, half HP. Spike On down site. B. Ok. Weapon here. Oh, salut Jay, salut. Ce faci, cum ești, cum ți-a fost ziua? On our path. It is righteous. Ai avut de lucru? Iii. Raiden copy. Să nu stați mai acolo, că mă descurc să țin B-ul ăsta solo, n-am nevoie de voi. Am nevoie toți începători aici. Cut him down to size. 2 secunde mai târziu mor. Prea slab. Acum am apucat puțin de finanță pentru că se pomează, eu am venit din București cu meciurile. Am înțeles. Spike Nu știu cum e down vremea A. acolo, dar aici ai bine, gen... One enemy Chiar remaining. îți dă chef de lucru, Flawless. că nu e așa cald. Meciurile, momentan bine, am un meci câștigat. Momentan, apoi vedem ce urmează. Aici nu-ți dă, e cald, am înțeles. Dar pe aici până... Deci, când am început stream-ul, a fost înorat, Like vedea seeing să us from plouă, together. a picurat un pic. Am văzut că începe să iasă un pic soarele, dar tot e răcoare. Smoke's down. Uai ce m-am speriat. Ziua bună. On site, you guys, ding. Spike planted. Ziua bună, Ralu, ce faci, cum ești, cum ți-a fost ziua, m-ai speriat, n-am știu ce naiba se aude, nici știu ce animal o fost ăla, dar a fost ceva dubios oricum. Nice, well paid, Sage. Valiant effort. Nu-mi cer scuze. Aia zic. Leu? Ăla a fost leu? We are strong.
Da, păi mă enervez aici. Bine, mă enervez. Încerc să nu mă enervez și să mă joc și să câștig. Și să fac punctele pierdute înapoi zilele trecute. Trage de leu, aia zic. Dar tu tot pe DMCA, bine DMCA, tot uit cum se numește jocul ăla, pe Devil's Cry. Come together in best room. Am un, nu știu, DMC, Devil's Man Cry, ceva de genul. Mă... Eu intrat, eu spart. Eu terminat. Don't Am dat. come with me shower, bro. Play default, let him hold alone. We don't need. Cum să Last pun player aici? standing. Ok, eu pușat și ăsta aici. Pe dificultatea cea grea, cum am înțeles. Look at me. I know that I am. Am văzut că numai aia te joci. N-ai mai intrat pe un valo. E probabil off stream. De-aia zic. Ui. Off stream un valo ce ai. Am înțeles. Watch and learn. Și? Cum e? Tot cu gold? Tot gold? Sau am urcat și noi în platină? Launching smoke. Molly. We have bomb. Spike down B. Two on side. One One enemy is- remaining. Thank you, man. Good job. Dacă nu vrei să joci cu noi slabi. Da, nu ideea e că nu vreau să mă joc. I need Ideea, smoke left side. ideea e că încerc să fac radiantul sezonul ăsta și parcă nu m-a jucat pe alte conturi până nu fac, știi? Aia e toată chestia, nu că nu vreau să mă joc, dar... Și cu Flaviu refuz să mă joc de multe ori, că prefer să mă joc pe conturile mari. Pe ăsta și mai am încă unul care încerc și pe ăla, dar mai greu. În viitoare poți juca rank pe ăla de ascendent, băgăm niște meciuri. Cel mai probabil o să încercăm. Că am un cont de ascendent 3 care de la e celălalt cont de care ziceam. Că încerc și pe ăla să-l duc, am un să văd. Spike down B. Ok, hook liber. Spike here. We are the champions, my friend. Sunt două conturi principale pe care mă joc. Ăsta și ce... Ale două care sunt la ranked puse. Pe ale două mă joc în principiu. Când mă enervez pe ăsta mare, intru pe celălalt. Hookah one. Deci, timing. Posibil și după să bag și main-ul. Remaining. Aia zic. Posibilități sunt tot timpul. 279 de puncte. You're gonna kill after this. Nu știu, cred că pe cealaltă I'll drop you, B. o bot, nu. Frank. Nu știu cât am pe celălalt. Need equipment. Thanks. Thank you. Deci am pe ăsta e mort. Pe ăla am ascendent 3 cu 0 RL-uri. Dar nu e problemă, oricum o să vină ziua și Ralu, dacă mai ești pe aici, să jucăm, să joc și pe ăla mic. Am ce pușat aia, nici nu pot să opresc. Unlucky. Can't use that. One left. 140 jet. Spike planted. One enemy remaining. L-a văzut lampă. Anti. Anti. Niciodată când l-am bătut eu pe jet acolo, turbez. The enemy only looks composed.
se poate. Nu înțeleg de ce. Acolo era free kill. Dar nu, că eu nu pot să trec, că sunt ultima pârnaie, că mi-am schimbat sensibilitatea în ultimele 4 zile de 10 ori pe puțin. Eu mă pot obișnui, nu știu, ai chestie mentală în pana mea. De-aia și joc prost în ultima vreme. Am zis că am dat, da, mi-ai zis. Am vrut și eu să-i dau, dar... Should run. B-steps. Suga-i suca. Close, close. Man, cine va fac aia? Fac... A trebuie să-i dau și eu. Unde-i mi crouch-ul? Acum e în crouch. Gata. Out cu crouch-ul. Am lăsat pe cooldown. Nu. Spike down B. Aproape bine, Sova. Deci, pe urmă, ai lăsat crouch-ul sau nu l-ai lăsat? Că nu mai înțeleg. Am zis că l-ai scos și pe urmă că l-ai lăsat pe scroll. You're going to scatter from my stuff. Super easy to pick off. Nu stau pe el, adică nu... Da. Gen lăsat doar când au ăia one-way să-i văd. Ok. Am înțeles. Nu, e bun. Nu știu și eu să văd dacă... Am. Da, acum a intrat ea acolo... Da, am înțeles. Spike planted. Last player standing. Da, nu înțeleg. Nu înțeleg de ce trag așa prost. O mai pot. Iar îmi schimb sensibilitatea și ar mai enervez. Nu știu cum m-am mutat și ăsta înapoi crouch-ul. Și văd ce și cum. Eu joc cu 0.24 cu 1440. De unde ai scos aia 1440? Aia nu înțeleg. I can I mean... Nu știu. raise it. Eu am 800 oricum, dar... I have money. Ask for him. Are bani ăsta, ok. Need equipment. Pretty much. Nice. Thank you. Eu m-am masturbat, am înțeles. Get out of my way. Launching smoke. Ollie. Spike down B. One enemy remaining. Elbow maybe? Ok. Am Logitech G502 Hero Wireless. No, e bun. Păi și am Logitech. Bine, și am tot wireless, dar am Logitech cu G Pro. Ai teoretic mari diferențe nu sunt. Fără wireless-ul. Deci, ai un mouse chiar ok. Bine, că nu ai problema. Numai tu nu înțeleg de ce joci pe 1440 dpi. Can you run close? Aia nu înțeleg. Bine, că am văzut și alții, dar e de înțeles, știi, când ai 1200, 1600, 1800, 1800 nu, dar în principiu e 4, 8, 16, 32. Am mai văzut și 1000, de fapt nu am văzut 1400. Da. Eu mă mir de ce 1440, știi, la aia e mai dubios. Can't use that. Uite cum se bagă meu.
Normal că vine behind. Când nu avem trap. Nu știu, nu am încercat ceva specific, dar o să încerc. Știi bine? Am înțeles. Raise. Last player standing. Spike down B. Spike down, B. Aoleu, 9-3, fuck. Am văzut cât e scorul. Am 7 cu 10, cu 8, pe minus iar. Man, n-am avut, cred că, un meci pe plus în ultimele 10 meciuri, e 8 dintre ele pe minus. What the fuck? Bine, am și schimbat sensibilitatea de la 0.28, m-am uitat la Raise, you don't need to push like 0.743, this. Just urmă if m-am you run mutat next la time. 1, urmă m-am mutat la 0.41 și acum... De fapt, m-am mutat înapoi la 0.4. Hai zic că mi-am schimbat o jocul, dar eu nu mai pot. Bine, plus tot felul de încercări la 0.3, dar nu m-am simțit ok. E bine pe pași. Yo, cum o prins acolo. Da, uite, dacă ar fi să convertezi sensibilitatea ta la DPI-ul meu, ar veni undeva la... Okay, try to go B. Ai zis că e 0.24, la 1600 ar fi So can I run long and raise my 0.48 și tu că ai zis că ai la 1440 dpi, ar fi undeva la 0.44. Aproximez și eu, îți dai seama, nu pot să calculez, dar... Acolo cred că ar fi sensibilitatea ta. Dacă mi-aș pune eu acum, undeva la 0.44. Da bine, eu am 0.4 acum. Kill. This smokes. Enemy spotted B. Nu vreau să zic faptul că eu am dat la asta. Nu-i numai că nu sunt eu obișnuit. Face cum stăm aici toți, niciunul nu se uită în spate. Exact ce ziceam. Maybe go TP, guys. Go TP. Just let me hold. Train us. I'm on my way. Raise list. 30 seconds left. There will be. Both I mean. Both there. One enemy remaining. Lamps. Nice. Check right. Man, că nu vine la... Last player standing. Eu să dau check dreapta când n-avea niciun sens. Când s-auzea că vine pe stânga. Nu, am să văd momentan cum mă înțeleg cu 0.4. Bine, eu normal când m-am apucat de Valorant, am avut-o pe 0.4 absolut tot timpul. Bine, gen, n-am avut 0.4, am avut 0.8. Dar am avut 400 de dpi. Până m-am mutat pe 800 de dpi și eu trebuie să îi dau la 0.4. Se auzea că vine pe stânga, zice. Da, mă, da. Păi chiar se auzea că vine pe stânga. Ce fac? Vrei tu să-mi spui mie că nu s-a auzea că vine la pe stânga?
Hai, chiar îmi dau smoke-uri. A, păi da, nu s-a intrat. Doi aici. And why you take off? Băi, dar ce agresiv intră. One enemy remaining. Hallelujah. Yeah, Unlucky. don't watch me. I changed my sense like 20 times. I'm fucking done. Can drop. Da, mă, da. Da, exact, și play and pray. Na, e incredibil ce se întâmplă, nu mai pot, mă termină psihic cu... Am zis, mare mere are să nu-mi schimb sensibilitatea până în următorul match, din nou. I can ult Can you lamps. smoke? Can you smoke? I will go down. Launching smoke. Open up the sky. Can't use that. Behind, short. One enemy remaining. Wow. Mamă, nu m-au auzit ai mei. Match point. Da, mă, văd că n-avem chamber. N-avem o sentină. Ba, avem o sentină, dar e... E da. Mamma mia. Bă, măcar nu sunt ultimul. Atâta pot să zic, nu sunt ultimul. O, mama mia. Cât e ceasul, bă, băieți? 4. Mai avem încă o oră și 20 de minute până... Bine, live-ul începe mai devreme, dar noi intrăm numai atunci să ne uităm ce și cum. Gotcha. Smoke's down. You can try to res me. Yeah. Spike down. Reloading. We can try to go back. Okay, we don't have the bomb. One enemy remaining. What? Behind. Oh, fuck. GG, well played. Attackers win. Ce live? Live-ul de la NASA. Cred că am uitat să mai zic. Live-ul de la NASA că se lansează restul de 4 imagini care au fost făcute de telescopul Webb. De când au fost lansat în spațiu acum 4 luni. De genul. Ăla pe meu Photoshop. Bă, taci recu cu Photoshop-ul tău. Serios, da. Ieri s-a lansat prima imagine făcută de telescop. Căcat, eu nu știu. Păi nu știu nici eu cum nu știi. Asta e prima imagine. NASA, hello? Așa. Desktop. Asta a fost prima imagine făcută de web. De această minunată bijuterie care a fost lansată în spațiu. Asta e prima imagine. De NASA.gov, nu? Da. NASA.gov. Numai am deschis imaginea să fie completă. Mare. Not în Paint. Și, no.
imagine care arată o grămadă de galaxii. Posibil o gaură neagră pe aici. I don't fucking know. Nu zic eu, zic cei care... Bine, și eu sunt pasionat, dar nu așa de mult încât sunt unii, știi? I mean... Da, acolo văd doar niște clustere galaxii și nebuloase. Exact. Momentan, da. Urmează, din ce am înțeles, să dea gen Hubble-ul, făcuse niște poze la planet, nu știu dacă e planetă sau ce naiba e Astro A. În fine, din ce am auzit și că o să fie o fost fotografiată și de către telescopul Webb, care e de o grămadă de ori mai performant și mai mare și mai imens și lumea de-abia așteaptă să vadă poza aia. Bă, taci-atât cu Photoshop-ul tău. Da, când stai și te gândești o grămadă de galaxii, chiar e... mai e un pic și o termină de editat, bă, nu mai fi terminat. Nu, ăsta cred că e clusterul aici, că știu că zicea cineva, zicea o tipă, nu mai știu cum o cheamă, Alexandra Astro, parcă pe TikTok sau ceva de genul. Ea zicea ceva legat de gaură neagră până apropiere, I don't fucking know, ceva de genul. Dar cum de ești în domeniu? Când zici că ești în domeniu, la ce te referi, Jay? Valorant. Guguș, că ai fan de acasă că e singur pe pământ. Lasă, el nu mă vorbește, Eurea, lasă. Păi tu nu știi că... Ba da, știu, dar gen... e pur și simplu un hobby, vrei să zici mai mult, nu neapărat domeniu. În momentul în care zici domeniu, știi, eu mă aștept să fi făcut gen o facultate pe domeniu de astrofizică. Știi, la asta mă refer când zic domeniu. Că de canal știu. Știu că toate e bazată pe spațiu. Ah, ok, deci ai făcut ai făcut facultatea fizică cuantică, ok, bun. Așa da, acum înțeleg care-i... deci de aici s-o tras pe la urmă și partea cu YouTube-ul, nu doar gen un hobby neapărat, cât e în zona chiar de domeniu în care ai profesat, bine, profesat, nu neapărat profesat, cât am înțeles, bun. Așa da. Poți să toată gen cu 10 miliarde cât o da pe telescop, îmi luăm 23 planete, 2-3 planete sau 23 de planete? Bă, dar nu vrem să bă, Flaviu, nu vreau să se bag în seamă, că vorbești numai tâmpenii. Stai o roțule. Când te aud cu Photoshop-ul tău, de-aia ți-am zis. Lasă, crezi într-un om cu robă albă și barbă. E mai bine. Decât o dovadă clară că uite câte Galaxius și am să-ți dau câți... Mamă. Păi deja mai cucerit. Adevărul că, bă, niciodată n-am avut ocazia, dar tot timpul am vrut să mă uit pentru un telescop. Unde-i Discord? Bine, ok, încă n-ai trimis. Mă anunț când trimiți. De unde ești tu, din Baia Mare, e unde se agață harta în cui. Ai vis. Zi departe. E clar, doar doi bărboși aici, bătrânilor. Măi, nu-i nimeni bătrân aici. E aia ce? Aia ce, Flaviu? Că nu știu ce e. E la telescop? Sau ce-i... Mai greu. Bă, da, tu nu ești plecat, mă, ce naiba faci? Ora 4, nu trebuia să fi plecat deja. Eu mă supăr, când faci aici view. Păi dar ai planetarul abia o săptămână. Da, știu, exact, știu că este, dar niciodată n-am avut ocazia să mă duc. Știu că și-a pus și unul dintre licee, liceul
Nici Lucaciu, cred că, Vasile Lucaciu, cred că și-a pus telescop la ei pe clădire, sus. Că și tu te să vezi, e gratis, omule. Cel mai probabil o să mă duc cândva. Într-o vreme. O să văd, o să mă interesez, că trebuie. Ce avem aici? Icebox. Deci probabil o să mă joc Viper, că ce altceva să mă joc. Exact ce ziceam, Viper. Numai ideea e că, nu știu, eu știam că planetariul nu mai funcționează la noi. Acum, probabil mă înșel. Dar o să mă interesez. Că Bai Mare un telescop destul de avansat, am înțeles. Bă, nu știu, exact detalii și de astea nu știu. Știu doar că la un moment dat parcă se auzea că nu mai funcționează sau ceva de gen. E posibil să mă înșel, îți dai seama. Baia Mare, planetariu. Un zei Sky Master ZKP4. Ok. Ai, nu știu cum arată nici ăla. Merge să vă prostesc că nu mai mers cu prostale. Da, mă, da. Exact ăla pe motivul, bă, Flavian. O, aia zic. Desktop scene. Oh no, invaders here to take our radionite. I'm sorry. Let's go. Unul de ăsta, să stai să te uiți. Aia zic. Dan e închis, deschide miercuri la ora 8. Ok, au programări. Ok, bun. Bine de știut, ok, hai că intrăm în Valorant și ne uităm după ce și cum. Mă uita să văd ce și cum, dar mai e cușcă acum să meci. Și... Baci că toți suntem pe A, nici nimeni, absolut nimeni nu-i B. Adică în principiu ea. Mamă, ce... Din uita roțurile la chamber. It's A. No, bine, ia, bateți-vă, că nu mai stau. Mamă, Jet, e nebuna mea destul dacă mai merge și acolo, e clar, da, da. Ai mei, eu plantat acolo fără nicio treabă. Ăsta e chamber. Room ding. Left side, one left never side, mind, never mind. 55. Race low. One enemy remaining. I'll play, guys. Nu știu ce am cărcat acolo. Da, mă, na, ia altul, mă, ia altul. Take it, take it. No, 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 take it, take it, take it. Okay, thanks. Am zis, J, ce J, mă, ce J, am zis. Că nu înțeleg ce J vorbește. Bă, Flaviu, numai tu știi ce vorbești. Eu m-am cumpărat acum 3 ani un Skywatcher, 1000 azi 3 nu este vreo 2500 de... Dar am văzut și mai ieftin parcă. Bine, ieftin, nu, tot așa în jur de 2000 de lei. Nu e neapărat ieftin, dar... Ideea e că trebuie să și, no, să poți să ai și unde să-l pui, cam nu mi le pune pe balcon. Și să te și plimbi, știi, I mean, să ai mașină, să mergi, nu știu, undeva, să stai să observi, știi? Bănuiesc și eu că contează chestiile. Downside. Behind yellow. Spike planted. Uh, 26 on Sky. Nice. Good job. Eu oricum dădeam aici. Hai să mergeți pe care ți-ai luat. Skywatcher. Imagini.
e ăsta. Nice. Dar unde îl țige în afară în curte sau... Am sigur nu-l ții de pe balcon, what the fuck? Balcon de la sau? De la cameră? Nu știu, zic, întreb și eu. Am uitat să-mi pun chestie. Normal mid. Buying. Is he crossed? B something. One out B. One push city. Yeah, city already. Close. Let's kill him. Okay. Am ce flash nebun îmi dă asta, nu mai pot. I think they go back A. Yeah. Watch out mid A. One enemy remaining. Nice. Îl țin Sorry for my sus pe flashes. garaj în spate că îl pot conecta la laptop cu telefonul. Am înțeles. Și ce poți să vezi interesant? Bine, bănuiesc că și când e momentul. În afară de luna care o poți să o vezi noaptea și chestii interesante, nu știu. Și bănuiesc că poți face și poze, nu? Puțin așa cred. Eu încă tot cu ăsta. Yeah, Logging. definitely in front of A. All there, four guys, man. I think maybe one on here. Care se vede foarte bine. Am înțeles. Nice. Chamber minus 80. A. Your spike. Up. One enemy Nice, last 80. Nice, well played, Sova. Well played, Sova. Thanks. Mamă, ce-a jucat ăsta. M-am și speriat, m-am panicat, m-am... Cred că e, oricum, e interesant să ai un telescop tot timpul când e și cerul liber, să te uiți. Can you buy Sova? Ar trebui să le iau și pe Flaviu, să-i arăt, să vadă și el cât de uimitor e universul ăsta. One B. Yeah, A fully clear. I can drop it. Yeah, Nice. hold mid. One more was B. I'm going here. Am un bănuiesc și eu. Orice vedem în pana mea nu-i... Lol. Nu uite-l pe ăla, uite timing. Spike down. One more. B. Eu dacă așa timing de la mea. They go back. Mm. Sky B. Maybe not. I have Now- Chamber go B. Now they If they go back, I have a... They are. Rotating. Yeah, both mid. Thirty seconds left. One enemy Bomb down remaining. mid. Nice. Spike down mid. Ăla face la pic. Kitchen. Nice kitchen. Ok, yes, kitchen. We have to spike, right? Yeah. Still not. Yeah, you can get this. 10 seconds left. Still there. Well played. Good job.
Doar cu lentila și poți extinde undeva la 25.000 de ani lumină, deci e foarte bun. Da, cât mai costă un pic Ce mai mult extinderea aia, tigre? o să presupun. De-aia e fain să ai totuși un planetariu, că bă, au aparate mai scumpe și atunci altfel vezi, știi, chestiile. Nu mai trebuie să dai atunci tu bani. Da, dacă ești genul care, bă, e un hobby sau chiar profesie, Maybe. merită investiția, dar pentru cineva care... Yeah. B steps. Careful that don't push me. Plant. Spike planted. Fuck, cred că am dat-o prost, dar nu. Chamber dead. Yellow one. Wait guys, wait. I drone and ult. Chill. One more yellow. Wait a sec. Yeah, one's holding me. It's left. You got this. Nice fucking Okay. job. Well, Safe up guys there. undeva la 1500 de lei. Deci nu, undeva la 4000 de lei dacă vrei să ai un telescop decent. O să presupun că e decent, nu-i... Nu pot să... Nu cred că e ceva extraordinar, că bănuiesc că saltele și mai bune cu un preț un pic mai ridicat. Nu, 4000 de lei să te uiți, să zicem, o dată la nu știu cât timp, nu cred că ar merita. De zic, un planetariu care să fie și gratuit și să-ți și permiți, ai timp, e mai ok. Ish, I guess. Numai atâta că cred că la planetariu nu te lasă să vezi neapărat ce vrei tu, sau nu știu cum e. Nu știu cum funcționează, sincer, un planetariu. Nu o să mint. One more race. Raptors. Mint de capabil vorbesc prostie. Yeah. You guys Two. Nice. Hit 2. I'm low HP. Spike down A. One on side, what the fuck? Under. Yeah, I can't hold. Just go back. I drone. Pushing. Pushing city. Enemy remaining. Nice. Mid. Băi, ăsta nu cred că a venit pe mid în continuu. Last player standing. Take Low One end body, undeva la... Mamă, de ce mai asta pe bătaie? În fine. Nice try. Îl poți numi miden. Ok. Low end e undeva la 800 de lei. Show me where to go. La planetariu este setat de ei pe o porțiune a cerului. Deci e doar pe o bucată, am înțeles. De-aia zic că nu, la planetariu nu poți să vezi. Probabil asta e și dezavantajul la un planetariu. Că nu poți să uiți unde vrei. One close jet. So go OP. Chamber always lurks mid. Are they pushing B? No. Yeah. On side. Wait, I drone mid. Yeah, mid's clear. On me. They're rotating. Chamber low. Hey, one yellow. Spike down. Attacker spawn. Pe fiecare zi este stat pe o porțiune. Ok, deci dacă mergi în fiecare seară, vezi de altceva. I spike. They go back. Ideea că nu știu cum funcționează, de-aia întreb, știi? Nu, e interesant atunci. 30 seconds left.
Yo, My bad. te trage. Hai că începe să luăm razna cu ăsta. I will drop someone. Best. Probabil o să, nu știu, un weekend. Să văd întâi ce și cum e acolo pe site-ul ăla, că Thanks. cred că numai cu programare poți, cred. Am să fac și un pic aici că... Picul One for meu him. At least. mid, ok. Maybe mid pushed. Kitchen. Ah, chamber holds mid. And sky Man. mid as well. Unde One aud kitchen. pașii aia? Still De kitchen. zici... De zici că s aproape. Nice. One more mid. Another Sky one, mid. on side, half HP. The guy short maybe. Spike planted. Right. Nu știu cum nu am bătut acolo și pe Brimstone, dar e. Last player standing. Kitchen. One enemy remaining. Ok? Nu, loc are și ăsta. Nu știu, nu vreau să mă uit la rundă. Nu mă interesează dacă e clutch or kick, ce avem aici. Planetariu, format de programare de stela Planetariu Baia Mare. În selector sunt vizibile și zilele de luni, când planetariul este închis. Ok. Okay. Deci nu a luat asta runda. Fuck. Ce slab. Let's get these idiots. Faci că am pierdut 3 runde la rând. Eu înțeleg aici că poți să programezi, dar poți să programezi dimineața de la 9 până la ora 3. Gen seara nu apare să fie deschis sau să poți să faci programare. The fuck? Why? Nu înțeleg de ce. Ce mi-ai luat? I've got your your trail. trail. Mă ia. Las că mi... One cross side, I think. Already. City One one. pushed. Bă, dar nu ține ăștia deloc. One backside. Am dat numai 29 la ăla. Nice shot. Player standing. Cum a venit toți 4? Nu cred, refuz. Refuz să cred că a venit toți 4. Dar nu înțeleg ce neba se întâmplă, de ce nu mai ținem absolut deloc. Ok. Mă duc ca grijale. Nu mai. Ai mei nu... Trebuie să țin 2 oameni. Hai că nu sunt ăștia în stare să ține, las că țin eu. Și îmi dau și ulta, numai așa. You want to play? Let's play. Says B. Acum azi B. Normal că am să B. Ok. Stau eu ancoră, dar Nice. ancora asta o No, să no moară dodge dacă here. They go au... Let's go back. Yeah, no one here, guys. All way. 9-7 on Sky. Vădeau ăștia comeback, aparent da.
Că nu se mai ține nimic. Eu nu înțeleg cum s-a putut ține până acum super și acum absolut nu mai ține. Ăsta joacă în continuu AVP și nu face absolut nimic. Cu AVP-ul ăsta nu înțeleg de ce și mai cumpără. Ăștia dau rotate-uri imposibile și nu înțeleg de ce. Se fac picuri inutile pe mid. Cam e. Ana. Hai, nu e nicio problemă, nu-i stres. Mă, nu, m-ai întrebat și ți-am răspuns. Aia zic. N-apuc să-mi folosesc absolut deloc ulta asta. Și acum asta o să vină că ăștia își schimbă pozițiile ca să vină la fraguri, nu schimbă bun. Oricum nu o să vină aici, probabil o să meargă înapoi B. În momentul în care o să-mi dau ulta. N-aș pe așa. E. Bine s-o ținut, bine s-o făcut retake-uri. Dar au văzut că fac fragul și au început să... Sky across. Pushing A. Spike me S1. I'll play it. O fă ăștia prea agresivi acum până ultă. O zi, bă, lasă-mă că noi reușim, dăm multa, facem combo-uri, extra chestii. Hai că da. Nu știu cum a murit ăla de anul 32. Bine, și eu am uitat că am și eu ultima pârnaie de sensibilitate. Eu am mâncat, mă așteptam să plece înapoi, dar aparent o forțat-o. I drawn from pipes. Aia se întâmplă. Oh. Toată lumea mă putea omorâ de aici. Eu mă mir că... Eu refuz să cred că l-au stat să facă... Probabil o să mă întâlnesc cu vreun viteaz pe aici, exact ce ziceam, mai bine mă ceam pe shift. Da. Yeah. La cum arată, nu cred că o să reușim să facem nimica dacă nu comunicăm. Patru ceasuri, teoretic o fi... Teoretic a început și VCT-ul. Deci... M-aș uita la match, dar problema e că nu mă lasă Twitch-ul să mă uit. Bine, nu cred că vă vede eu cu două persoane că mă uit la match. Nu o să aibă nimic împotriva. One push B. M-aș uita parcă la match. La... DRX cu... E turneul de la Valorant Master-ul care e la Copenhaga. E VCT Master Copenhaga. Și se joacă Fan plus Phoenix cu DRX. Numai teoretic n-ai voie să te uiți, că nu ai aprobare de la Riot. Trebuie să ai aprobare ca să poți să uiți, gen cum se uită Tarek și alții. Da, DRX cu FPX e meciul. Europa versus Coreea? Cred că-s Coreea DRX-ul, dacă bine ții minte.
Close. Wait, someone else take a drone, Yeah. Da, cred că o să fac o românească și o să mă uit. Ce face Riot? Mi-a închide canalul? Că m-am uitat eu și încă 5 oameni maxim. E, în pace. I'm low, guys. I mean, mă aștept. Nu e, da. City. No one defusing. Yellow or red? Vreau să zic că n-am, îți dau copyright. Că... Te uiți la match. Măcar dacă nu joc nimic, ca să mă uit la alții cum joacă grup. Pe chiar îmi schimb sensibilitatea. Mi-o schimb la 0.65. Cred. Da, ia ca... Bă, dar la n-are pic de... Bă, dar absolut nimeni nu trage, că asta mă enervează. Uite cum ăsta stă în smoke. Nu înțelege ce să facă. Ok. What the fuck? Nu înțeleg nimic. Nu? Ai văzut că... Da, am văzut. Și aseară au anunțat Sentinels că l-au luat și pe Zelsis. Și au făcut duo Zelsis cu Shroud aseară. Și cele mai mari șanse să câștige last qualifierul Sentinels. Cam solo. Dar vedem, oricum momentan nici am înțeles numai pentru last qualifier Shroud. Acum sunt curios ce o să fie după. De ce? Nu înțeleg. E clar, deci a murit ăsta și m-a blocat și pe mine. Nu. Exact poziție nenormală de a muri, exact aici. Ca să blocheze absolut pe toți care trec. Maybe we have to bit slow. Noi în loc Maybe să we have to play a intrăm, little bit slow. What the fuck? Shama, can you go lurk maybe? noi în And loc we să intrăm push aici sides, să pushăm but yellow, don't go on side. ne oprim să ne batem aici cu Sorry, grenade use și all cu... abilities and maybe you get a freaking minute and then rotate to B. Ia, stai să dau mai încet că... Ah, cool. Până am nu fost nevoie pentru că... Ușează. Ok, aia e GG match-ul ăsta. Nu... Sunt prea fricoși ai mei ca să facă ceva. E bine, dai. Ăștia puteau lejer în timp ce își dădea ăla să stară unul, să-l bată și aia. Nu prea știu să intre deloc. Da, o să iau și o să mă duc să fac aici pic. Pentru că sigur pușează. Refuză, cred că nu mă joacă ăștia agresiv. I've got your trail. Nice. Nice. 1A. It's careful. These three. Plant the
One side. Mid. Enemy remaining. Nice. Last player standing. Hai Jet, ține de acolo în pana mea. Nu se zice, nu vine și ăsta. Nice shot. Da, aia, măcar l-a bătut. Cred că mai bine mă joc cu Guardianul, că aparent intră mai bine Guardianul decât armele astea. Guardianul e underrated? Exact. Yep. Păi, la orice distanță dai un tap și l-ai bătut, gen dacă de cap. Și îți trebuie 3 glanțe, cam atâtea cât îți trebuie și la Vandal și la asta. Deci da, de acord. Under me. Ok. Nu știu ce under-ul vorbit, ăla e sus. Ok, nu știm, apare nu știm să luăm, să abuzăm de avantajul pe care îl avem. Am înțeles, nu despărți Brimstone, dar Enemy remaining. ăla să moară. Unlucky. Unlucky Sova. Ăla să moară aici, ăsta aici. Match point. Aia ne luăm Guardian. Guardian Power. Mergem înainte, câștigăm, pierdem, nu are importanță. Știți că de aici nu s-a mai jucat nimic, dacă vă uitați, am avut 6-0, absolut nimic nu s-a mai luat. Nu știu ce s-a putut întâmpla. Care a fost ideea, dar... Hai Jet, fă și tu un entry, că de 2 ori numai un entry nu faci. Nu știi ce ăla entry. Măi, dar îmi stă sus, că aia mă enervează, îmi stă sus și tot e la... tot nu ține. Duge. Ăștia mi se instală care. I'm sorry, Schamberger. Brim vanishka. Eu don't have bomb. I-am zis în caz că nu știu, că... Trebuie să spera concentrat să... Last player standing. Un Ok, refuse. GG. Hai mă, că oricum nu faci clutch. 30 O să seconds. încerce, dar... Nici nu știi unde e dat. GG, ok. Defenders win. Hai, 2 meciuri câștigate, un lose. Cât e ceasul? Chi 4-5-4. Mai apuc unul. Revin 2 secunde.
I'm back. I'm blue, da budi, da buda. Stați ascultă să revin. Întrebare, ce fac? 4, 5, 6. Dau 2 deathmatch-uri. Deci dau 2 deathmatch-uri, intrăm, ne uităm la live-ul de la Valorant un pic. La jumate e NASA care dă review la poze. Nu știu cât durează aia. Poate după mai dau un match și urmă închidem. Sau poate închidem după live-ul de la NASA. În fine, nu știu, că vedem. Ideea e că vreau să mă obișnuiesc cu sensibilitatea asta, să văd. E destul de jale. Dar de câte ori mi-a schimbat sensibilitatea, mai pot. Probabil oricum și până la final o să mă mai schimb de... la final, nu știu. M-am gândit să mai încerc și 0.65. Da, au început meciul de la ăștia. Nu m-am uitat să văd. Început de ceva timp, e 7-8, am înțeles. Păi... Da. Cred că dau numai un deathmatch, nu dau numai unul. Oh! Mamă, ce m-ai speriat. Nu-s constant, că aia mă enervează. Hai facem pop swing-ul. Bă, lasă-mă să... Cred și eu că o luat. Am fragurile astea care mă nervează că în deathmatch fragurile care le fac. O, trebuie să stai camp, să faci fragul. Că de bătut pe aia greu. Că joc, că la ce uneu îi bibi... Dă bru pe aia acolo. Iau niște runde, m-am uitat gen... Ieri a fost sau la alter? Au niște runde importante în overtime, gen de către Ines și de către Bleu. Gen clutch-uri importante. Nu zic pe ăsta aici, dar pare nou venit. Eu l-am auzit pe ăla că pușează, dar pare nu vrut să pușeze. Ioi, mare viol mi-a dat. No, eu nu știu cum dau capurile alea, what the fuck. Gen, nu simt eu că am pus pinta. Ăștia... O să zic ăștia, what the fuck, man. Never fac acolo. Stau și eu ca ultimul cocoțat. Normal, o joacă la suneta mea. Cum să... Mamă. Ăsta, îi termin... Ăsta. Numai popic swing face. El are picuri de astea terminate. Că o văzut și el un video pe TikTok și gata, numai asta face. Picul ăsta așa.
Mai ei, mai dai, da, mai mult iau decât dau. Enemy down. Dă-le pe ăsta. Dacă aveam acolo sensibilitate 1... O nebunii lumea cu... De-aia zic, uite. Teoretic acolo trebuie să fie mor, dar mă rupe sensibilitatea de multe ori. Rest. E dacă îl fac eu ăsta un pic mai mic. Unde-i? 3, 1. Nu-i mai bine, da, din contră e mai groaznic. Omen killed. Dacă îl fac verde. Poate văd și eu ceva acum pe asta. Headshot. Uite pe ăla unde este. Nu știu ce mă pun încă. Ok. Vă pun un bulan de shot. Remove. Ok. Sper să nu termine ăștia meci acolo. Ele pe ăla. Nici asta nu știe ce face. One dead. Omen killed. Enemy removed. Ok. One kill remaining. Ok, nici nu meritam fragul ăla. Sper să și pierd. We move forward. Da. Nu e. Hai mă, dă-mi alt tab aici. Așa, quality, 1080. Riot nu pasă absolut deloc de fie.
or the stun, sorry, coming down towards A long, keeping them back that little bit more. So they're not actually trying to get the kill with the Seize Nade necessarily. I mean, if they go fast, of course they are. But they're making sure nobody crosses to short, and they're stunning it, so if anybody is there, Zipan will kill them on the way up. And now Zipan's in this corner with a great position, but he's not the contact man. He's not going to fire the first shot. It's Xiao. Ce watch party direct aici. Even with the flash, he just wants them to know I'm over here. I am holding this control, and then Zipan gets the jump on RB. Finally, Eu nu înțeleg cum au ăștia sensibilitatea aia atât de mică. Se întorc și la flash și reușesc. Care sunt europenii? Pan plus Phoenix-ul. Ei nici mai știu combinație de... O cum scrie sus, EMEA. Europa, Middle East și Africa. Nu că... Nu știu, sper să nu fie prea tare asta, dar... Genul. You know, Tom, I think of the game so far, and this half has definitely looked very good for FPX. Deci la faza asta, dacă eram aici cu el, eram istorie, eram mort. Tot de bine. Ok. Cel mai probabil să câștige bine, oricum nu... Au, e mapa lui DRX. E că DRX a rupt masterul trecut. Chiar au jucat. FPX-ul nu a fost, că nu a primit, nu, din cauza că a început războiul și nu au avut nicio... Normal s-au calificat, dar nu au putut să vină din cauza că nu aveau viză și nici acum nu au primit... Cred că Suighițul nu a primit viza. Mamă, ce frumos. This is something that Buzz does regularly, is throws them from afar just to try and pop them. They can't be destroyed. Then you've also got the Hunter's Fury. They're just playing this after plan for as long as they possibly can. The thing is, though, they've still got so many players to find, and they haven't really done any damage. The stun is also wonderful. Again, Angel just basing them, putting them out of their misery. It needs to be an instant headshot, and it just isn't going to be happening. Astea sunt comeback-uri, nu... Dar vin și eu la final de meci. Dar nu e nicio problemă. Standard round out of Xiao. This was a really nice combination as well, because basically what you'd normally have that aftershock through. Mamă, ce shot a dat acolo. Nici n-am văzut aia. Ăla ăsta e jucător de Chamber, nu Flaviu. Flaviu nu joacă nimica cu Chamber-ul. I'd be very afraid. 4 in a row needed for DRX. It's tough, but it's not impossible. It's Ok, utilități să folosesc ca să ai control la main. FPX know now that they're about to take a challenge. With still the TP online, Artist is comfortable playing close. He's got short covered off by Zipan from behind. Deci chiar și așa nu s-a rotit absolut niciunul. Dacă vă uitați. Acum... Wow. This round's looking done, and with that, we could have the map in FPX's hands. We should do. It's left onto Marco and Zest. E inform Ardis-ul, nu... GG, well played. O încercat. Comes to the international stage, and Ardis adding that little bit of spice in at the end to close things out for FPX. They come on to Și acum, ca să vezi care-i reacția mea. Mamă, ce-o rupt Ardis, da? Hai să vedem, Valorant, settings, Ardis. Vedem cum joacă. Joacă cu 0.295 la 800 DPI. Eu m-am mutat de la 0.285, că mi se pare prea mic. Și de obicei ce fac? În momentul când văd chestii genul, prima mea reacție e să fac asta. Setări 2.95. Hai să vedem cât de bine joc.
Deathmatch. Match found. Ei, cred că asta fac mulți, știi, să uită la unul cum joacă. Mamă, ce bine a jucat. Hai să-mi pun și eu sensibilitatea lui. Mai să cum joc. Bine, ce mai probabil să fie groaz. Adică, nu știu. Eram și pe... Eram pe 0,285, deci teoretic n-ar trebui să fie o problemă 295. Numai că e mai greu să mă mișc 180 de grade. Gen dacă vine cineva în spate, e istorie. Bă, dar iară mă mapa asta, că nu mai pot. Am terminat psihic. În continuu mapa asta, nu mapa asta. După deathmatch-ul ăsta intensivăm live-ul de la NASA. Ok, stați să-mi pun și ținta mea. Ui! No, nici atâta mă pot duce, gen. Ăsta mi mousepad-ul, până aici mă pot duce, gen, maxim. Gen, nici nu pot să fac 30 de grade, cred că s-ar alea. Atâta nu mă pot să fac. Că n-am spațiu, gen. Probabil că în deathmatch pot să trag, dar în momentul în care intru în match, e teribil. Că match-ul nu e aceeași chestie. Uite, nici n-am reacție. Uite pe ăsta. I mean, adevărul că dacă ai pus ținta pe cap, e istorie, gen jucătorul e mort. Aia e 100% sigur. Dar până să ajung să-i pun ținta pe cap, trebuie să... Uite, până mă întorc eu... Mi-a 10 ani. Da, n-am absolut nicio reacție. Da, e... Am văzut aseară tot așa pe unul care s-a jucat 6-5 la 800 de DPI. Bine, că și să joacă... N-am văzut absolut... Dar nici să mă mișc cum trebuie, nu pot. I mean, pot să fac asta, gen rapid. Nu știu cât mă ajută. În 15 minute a dat imagine, iap. Termin deathmatch oricum. Am 5 cu 10 în deathmatch-ul ăsta. Diferența e că celălalt l-am câștigat. Bine, o să încerc să nu mai joc cu sensibilitatea și să mă las la 0.4. N-am reacție absolut deloc. Nu, mai era una... Mamă.
Telefuță cred că m-a auzit și nu m-a bătut. Asta după cutie. E la Wesa. Hai! Mor, băi. Măcar pe plus să termin deathmatch-ul ăsta. Dacă e 15.000 de NSV. Nu. Ok, sunt pe 0. Ceea ce e bine, mai are la 10 fraguri. Tot e că nu merită. Dar aș da, aș da numai 2 disconnect, că... Too easy. Hai că... Am panicat un pic pe ăla. Nu știu unde să mă uite. One kill remaining. Da, mă, da, el aleargă și îmi dă și 119 în același timp. Nu mai zic ce zice și NASA. Mult și pe categoria de just chatting. Twitch. Not so web. Că nici mai știu care-i... Over a period of 20 plus years across 29 US states and 14 countries. And even more, if you add to that number the family, the friends, the significant others, etc., who supported web, they are also part of that web team. Și started streaming decembrie 2018. Aia zic. But everyone here should know that every see each image, you are a part of that image. We would not be successful without your contributions to the web program. When I see these images, I see four things. I see dedication, and I have never seen dedication on this project like I have seen on any other mission I have worked. I see personal sacrifice of so many individuals that my heart is just overwhelmed with pride for the folks on this program. Nu mai citi, mă, de pe prompter. I see passion. I've never seen the passion for this program. And that's what helps with the first two things I mentioned. Finally, I just see the faces of all our individuals who have worked in this program, both the past and the present. And I can, neither myself nor NASA will ever be able to thank these persons enough. And finally, on a more personal note, the web team itself, we are all going to be bonded for the rest of our lives by the web experience. And I have to thank you for the privilege that you have allowed me to be part of that experience. Thank you. Let's go.
și chiar au venit cu... All right. Thank you and congratulations, gentlemen. And congratulations to all of you once again. Today we celebrate you and your achievements. Now listen, I'm sure you're excited to see exactly what Webb will show us. So here's the plan. We're going to take a quick break, but as you all at home can see the countdown clock, we're literally minutes away from the reveal. Are you all still excited? Da. It has been my absolute pleasure spending this time with you. We can't wait to share what humankind is capable of, and we are just getting started. Let's enjoy this journey. Now, on the count of 3, I want you all to scream, "Go Webb!" 1, 2, 3. Go Webb! Yeah! Poate zice acum că a găsit viața. Îți dai seama că și dacă s-ar fi găsit, nu ar fi zis absolut nimic. E destul de imposibil să zică. O să o țină pentru aia ascuns toată treaba dacă există viață o perioadă. Și poate la un moment dat când lumea fi pregătită să audă adevărul atunci. Companiile private să că probabil că nu. Cu toate că nu văd de ce... Asta știi enervant când oamenii cu putere au informațiile pe care oamenii normal nu le au, știi? Și nasol. Deci, pur și simplu, oricum majoritatea e... Nu știu dacă neapărat majoritatea, dar mare populație și cam consideră că nu suntem singuri, știi? I mean, o confirmare că, bă, chiar nu suntem singuri, nu văd ce nu strică absolut deloc. Dar lumea tot așteaptă, știi, o confirmare de la NASA și etc. Știi? Că zic că, bă, da, nu suntem singuri, știi? Cu toate că, până la urmă, adâncul majorității, probabil majoritatea sunt conștienți că, bă, nu suntem singuri. Chiar așa îi, I mean... Mi se pare puțin așa să crezi că, bă, suntem singuri din universul ăsta când sunt o grămadă de poze și dovezi că, bă, e imposibil să fim singuri. Ai fi chiar încă la minte. Bă, da. I mean, da, dar... No, e și chestie, nu știu, probabil și educația, I don't know. Deci de când l-a asamblat. 6 minute. Să zici că ești singur, da. Nu știu, e destul de greu să crezi că, bă, ești singur. E ca și cum te duce într-o pădure. Încă probabil nu mă mai văd. E ca și cum te duce în Amazon. Probabil fac o comparație stupidă. Ca și cum te duce în Amazon. Mă refer la pădure. La pădurea amazoneană. Și să zici că ești singur. Gen, tu ai intrat în pădurea amazoneană și ești singur. Deci e o zonă atât de mare, pădurea amazoneană, încât e imposibil să fii singur. Cam mai e toată chestia. Cam așa e și aici. Tu ești pe pământ, dar ești într-o zonă mare, într-adevăr, dar nu ești într-o zonă atât de mare. E imposibil să zici că ești singur. Ești singur. Numai planeta noastră e singură. În rest nu mai există altă civilizație deloc. Ia zic că e stupid. Totuși mă mir că încă gen nu s-au adus, bă, dovezi clare, concrete, bă, da, mă, uite, nu suntem, știi? În scala cosmică universul abia a luat naștere. Ia. I mean, nici nu mai știu că erau și discuții. Așa văzusem, cred că un TikTok de la un tip. Nu vreau să mă înșel, știu că zicea că
am putea, cu telescopul ăsta nou web, am putea fotografia universul la începuturile lui. Nu vreau să vorbesc prostii, dar așa zicea acum, nu știu exact nici de ce naiba e în stare web-ul ăsta. Gen, îs pasionat, îmi place, dar nu atât de mult sau ăsta încât să intru foarte mult în detalii, știi, legate de astea. Bine, nu chiar la începuturi. Acum, el a folosit, probabil nici eu nu citesc corect, știi, expresia că la începuturile universului. First full color image and data from the James Webb Space Telescope from NASA Goddard Space Flying Center în Greenbelt. Aia zic, încă un pic. Undeva la 280.000 de ani după nașterea lui. Am înțeles. Tot e mai mult decât aveam până acum. Gen, ai toată... Sunt mulți, no, e... Ia scos ce salente. Nu știu dacă între timp până apare astea... TikTok... Nu știu dacă o găsesc pe tipă. Deci toate fetele să nu mai scrie nicio gagică, nimica, da? Uitați! Al mea zic că nu mă interesează. Alexandra Astro. Cred că Alexandra era Astro. Astro Alexandra. Ia zice aici ceva legat de... Nu, ăsta e sneak peek-ul. Ăsta e first image. Pe la unde zicea? Nu. Cum nu arată asta nimic, mă termina pe creier. Target. Cred că asta era cu targetul. First images and I wasn't sure how many to expect, but it looks like we're getting 5. I would have been thrilled with 1. And they've chosen an amazing mix of celestial objects starting with the Carina Nebula. This is one of the largest and brightest nebula in the entire sky. Nebula are the region of space where stars are formed, so hopefully we'll learn a lot about star formation. It's also going to photograph the Southern Ring Nebula, which is actually a planetary nebula, and that's when old dying stars throw off its outer layers into space. So after learning about star formation, we'll learn about star death. AWST will also release data for WASP-96b, which is an exoplanet. The telescope will look at starlight through the planet's atmosphere to examine it. It will also release photos of Stephan's Quintet, which is a galaxy group that's so compact that the galaxies are in a synchronous dance with one another. And finally, what I'm most excited about, there will be a deep field view of a bunch of galaxies similar to Hubble's Ultra Deep Field, which is my current favorite photo. This is the one I'm gonna cry about. I know it. I know it already. All 5 of these photos are going... Deci, cam astea o să fie, astea ce urmează să fie acum lansate. Hubble vedea doar 12 milioane de ani, deci web e mult mai avansat, da. Păi asta era și ideea, pentru că de asta e toată lumea exciting despre legat de pozele astea, că web-ul e mai avansat. Bine că nu s-o stricat pe drum. Când a fost lansat, pe mine mă interesează de planeta WASP, aia zic. Dar scos acum dacă gen dă toate pozele acum, vedem, sau dă numai gen prima poză, iar pauză, iar următoarea poză și tot așa. Credeți curios? Pam. Dăm și noi un like. E treabă. Bine că nu e ce Flaviu să-mi urle în continuu Photoshop și alte cele. Hai că a trecut timpul NASA, ce faci? 100.000 de oameni se uită. Bine că nu au dat disable la chat. Păi sper că nu știu, hai că vedem. Sper și eu să nu sper, pur și simplu să le arate și aia. This is the day we get the first science images back from the James Webb Space Telescope, and you've got a front row seat to the cosmos.
I'm Michelle Thaler, your host for what can only be described as a celebration for everyone on Earth. So think about this. Light from the earliest days of the universe has been traveling to us for billions of years. Just over the last few weeks, we've captured some of that light with a telescope that sees the universe in an entirely new way. And today we share the very first results. So longtime space fans are going to know who this is. This is Dr. John Mather. He's the senior project scientist for the Webb telescope and a Nobel Prize winner. And John, I couldn't be happier to be here with you today. Thank you. It's a thrill to be here for this very special day. How are you feeling? I am thrilled and I'm relieved because, you know, when you start something this big, you know there's always a possibility it might not work. It did work. We are so proud. And you've been on this project for a very long time, right? Yeah, started in 1995. We had just finished measuring the Big Bang. We measured it with the Cosmic Background Explorer satellite that we built right here at Goddard. And we measured the spectrum. We measured there are hot and cold spots in the Big Bang. So we said, now we know it all, how it all got started. But then what happened after that? So then I got a call from NASA headquarters. Would I like to work on this new telescope that's going to help answer those questions? What happened after the Big Bang? How did the galaxies grow? How did the first black holes grow? What happened all the way from there to here? So this is our time machine, and I just wanted to be part of it. I am so thrilled that we got a chance to do it. O lungesc, da, aia mă enervează. Am să-mi povestească a meu... You thought that this mission was the most important thing to work on. Nu au terminat de photoshopat, exact. That's the next question. After you know how it started, acum le dă export din Photoshop. You know, suddenly we now have the technology Mai to durează do un it. We pic. didn't have Dar nu au 50 smart years ago. fișierele. We didn't have the technology 25 years ago, even when we started this. We had to invent things along the way, so we did Parcă that. ăsta au văzut And here primele, it is. prima dată fotografiile și zicea că o plâns. So at the moment we're going to talk Cred, about the nu way știu. that Webb is a completely new way to explore the universe. So today the mission releases its first science images and gives wings to the dreams of so many people who worked so hard for so long to make this possible. For everyone on Earth, this is your telescope. This is the largest, most powerful observatory ever put into space. It's the product of thousands of people working for more than 2 decades. This is a mission that's singularly focused on the biggest questions in science. So the following phrase is often used too easily, but today actually does mark the dawn of a new era. Today the Webb mission is open for scientific business, and this is just the beginning. The best is yet to come. So, John, one of the things you told me about is that you really want to make sure there are some people that get thanked, people that put a huge amount of effort into this. Absolutely. Our current project manager, Mă Bill bucur Oakes, pentru ei, felicit că took au the project participat. from a time of trouble, when Vreau să didn't im imagini. exactly know how we were going to get this to work, and got it all the way to the end. Here it is working, and it's because of Bill made this worldwide team, 20,000 people around the world were involved in making this thing all work, and Bill has been there every day making sure that it would happen. So other special person is Senator Barbara Mikulski. She saved our telescope, and she saved the telescope before us. She made sure after the Hubble telescope was launched and it was not in focus that we would go up and fix it. She made sure that happened. When the Webb telescope needed more resources, she made sure we could get that. So, Barbara, we thank you. Well, it is such an honor to be with you, Jay. I mean, it's been a pleasure to be working with you through this whole thing. Thank you so much. Congratulations, and go Webb. Thank you. Go Webb, wow. So this broadcast, much like every part of this mission, is a partnership. On our journey to explore distant places in space, we've been joined by intrepid travelers from around the globe. We have so many extraordinary collaborators. So let's check in with our partners who will be sharing the stage with us today as we reveal Webb's 5 first science images. From the European Space Agency, I'm joined by Katie Haswell in Darmstadt, Germany. Katie. Să zici că vine, da, exact. I see Katie in the background. Also joining us from the Canadian Space Agency in Montreal, we have Natalie Willette and Sarah Gallagher. Bonjour. Bonjour. I see Katie in the background there. See the waving too. And so naturally, we're also going to be visiting the nerve center of this mission, the Space Telescope Science Institute, on the campus of Johns Hopkins University in Baltimore, Maryland. And there we have Alex Lockwood and Carl Gordon, and they're going to give us updates and more. Good morning. Angelica, So du-te. we'll be back with our international partners shortly, Exact. where they'll each reveal one of the new images. Ce s-a întâmplat? Nu s-a But făcut today we're also conexiunea. going to be joined by millions of science fans Doamnă, from unde around ești, the nu ți-ai world. făcut conexiunea Many will bună cu gather ei? and watch parties just for this event. So here we are really going international. So I'm beginning with Bhopal, India. Do we have a signal from Bhopal? Yes. Excellent. Welcome to NASA. Hello, everybody there. Wonderful to be talking to you today, all the way in India. Ăștia-s la universitate.
We'll be back to them later. Hi, Yes? okay. Great to wave to you. Hi, wonderful. And we also have a warm welcome now in Portland, Calitatea, eu nu înțeleg cum e posibil să ai calitatea atât de slabă. Eu nu cred. Dark, I see everybody there. Hello, Portland. They're in the auditorium, I see. Okay, next we're going to go off to Milan, Italy. Are Riot calitate mai bună. Do we have the feed from Italy? La video când arată public din Coreea în principiu. Din Asia. Nu știu să zic Asia, că depinde Coreea, Japonia. Nice to see you. Thank you for being part of this Uite, today. calitate decentă. Okay, going even a little bit further afield, we have Netanya, Israel. Hello. Hello, Israel. Să zicem. Yay. Really nice to see you guys. România n-are. Okay, and just one more for now. I see people like... Aia zic, e stupid. Okay, we also have Vancouver, Canada. Hey, Vancouver. Nu știu cum e posibil. All right. Atunci ce să-i dă? Cum Cum reușesc ei să trimită pozele alea din spațiu până la noi pe pământ? Incredibil, mă. With members of the web team. So the wonderful thing is that they actually Alo, are domn cu people that camera. have worked on the mission and they are part of our NASA Funny family. So hello web team. Hello. Alo. Ah, ok. There they are. Yes. A lot of people I recognize there. So it's incredibly important to me personally and also to all of us at NASA that the universe belongs to everyone. Pierdut, nu And we știu are thrilled to exact. share this day with fans everywhere Uita around că the trebuie să iei world. camera e acolo, We'll să take a look at some mute. more later in our broadcast. So now it's time to start the main event. Aia What you'll zic. see over the next hour will be a collection of images newly processed by the web science team. Next Only a hour. tiny handful of experts have seen the images so Deep far. field-ul. And I can tell you that Aia I've been zic. so excited to unwrap them for everyone. 20 We'll faci be ora. releasing each image in turn in real time. As soon as you see it on this broadcast, it will be available for download on the internet. On the screen below, you can see a timeline showing where we are in the show and what's coming up next. And by the end of the show, all 5 images will be available to everyone. So hopefully you can tell I'm excited. Okay. Eu, dar nu să mi le trimiți așa. Dă-mi toate deodată. Deep field-ul, up next. Aia zic, no bine, hai. Ia stă 50 minute la discuție. Okay, we're going to release the first image right here at NASA Goddard Space Flight Center, Maryland, and we're just outside of Washington, D.C. NASA Goddard is home to the project office of the Webb Telescope, and the observatory portion of the telescope, the mirrors and the science instruments, were integrated and tested here before launch. So for many of us, including myself, seeing Webb come together bit by bit right in front of our eyes was an emotional and very inspiring experience. Asta tu. Nu te uiți bine, uite-te încoace în cealaltă out there cameră. with Webb right now. A million miles away, part of our hopes and dreams are out there. So I'm joined now by Jane Rigby, the operations project scientist for the Webb mission. And she's a familiar face for people who've been following this before, so welcome, Jane. Hi, Michelle. Okay, so Jane, you not only get the honor of revealing the first image, but this actually got a little bit of a sneak preview. I understand there was a very select audience who's already seen the image. Yes, so last night, on behalf of the project, I had the privilege of traveling to the White House with the NASA Administrator Nelson and other senior staff to share our first image with President Biden and Vice President Harris. And it was really fun. Oh my gosh. They really geeked out. We had a closed-door session where we got to walk through all the images and just share the excitement, and they were so thrilled, and they got the profundity. Mare lucru, nu înțeles oricum Biden de So now acolo. we're gonna let's do it. Okay, we've got the whole world watching. Are you ready to put the Au văzut first niște image up? puncte și atât. Absolutely. Let's go. All right, here we go. Aia zic. So the first image is Asta a am deep văzut field, oricum. and it's also a deep field with a cluster. So why don't we walk through this just a little bit? So if we come up and look at this image, first of all, it's really gorgeous. Biden and cred că era it's beat teeming oricum. with galaxies. Cel mai probabil. And that's something that has been true for every image we've gotten with Webb. We Mhm. can't take blank sky. Everywhere we look, there's galaxies everywhere. Da. And so, this image, as we're looking at it, what we're seeing is not just all the galaxies, but there's a cluster here. And so the cluster are all these white, kind of ethereal galaxies. We're seeing them as they looked back in time, right? The speed of light is only so fast. And so as we're seeing distant galaxies out in space, we're seeing them as they looked billions of years ago. So these cluster galaxies, the white ones, we're seeing as they looked about the time the sun and the earth formed. And then behind the cluster, we have the gravity of the cluster is distorting and warping our view of what's Aici. behind.
And so there are these galaxies that look stretched and pulled, kind of like they've been magnified because they've been magnified by the gravity of the cluster, just like Einstein said they would. And it's really, there's so much detail here. We're seeing these galaxies in a way that we've never been able to see before. There's just a sharpness and a clarity we've never had. And so we can look at, if we zoom in on this image, and I encourage you as you grab this image at home, like zoom in. You can really zoom in and play around. There are galaxies here in which you're seeing individual clusters of stars forming, popping up just like popcorn. And then we also see in the background of this image, kind of littered like jewels all over the back of the image, are these faint red galaxies. Now, that was what we built the telescope to do. The most distant of those are billions of years. We're seeing as they looked more than 13 billion years ago. And so galaxies like that one right there, this little red guy, you're like, okay, yep, what is that? Well, Webb got spectra to figure out what those galaxies are made of, and this is that one. We're seeing as it looked 13.1 billion years in the past, less than a billion years after the Big Bang. And we're seeing the elements of oxygen and hydrogen as well as neon. This is how the oxygen in our bodies was made in stars, in galaxies, and we're seeing that process get started. Yeah, I want to give this a little bit of context. So this is now the farthest away galaxy that we have this sort of detailed information about. That we know what it's made of. We know what it's made of. Yes. And this was not a long exposure for Webb. No, the previous record holder, right, the Hubble extreme deep field, was 2 weeks of continuous work with Hubble, and it was just imaging. With Webb, we took that image before breakfast. punct în Photoshop și zice că e galaxie. The speed at which we can churn out discoveries. So everything that you're going to see here in this broadcast is a week, and we're going to be doing discoveries like this every week. That is absolutely incredible, Jane. So thank you so much for joining us. It's been an honor to be working with you. Congratulations on all your hard work. Thank you. It's so wonderful to see it pay off. So thank you, and I'll see you later on today, I hope. So enjoy the day. Thank you. Right. So from distant galaxies, we now turn our eye to something a bit closer. It's a planet, Asta înseamnă că but not Universul one va in lua our naștere solar cu 14 miliarde de ani, deci Remember vede la that 7 Earth and miliarde its de ani sibling după Big planets Bang e aren't the ceva. only show in the universe. When scientists and engineers started developing JWST, the search for exoplanets wasn't even part of the plan. That's changed. Exploring exoplanets is now a major component of the mission and the subject of our second big reveal of the day. I'm going to send it now to our friends Natalie Willette and Sarah Gallagher at the Canadian Space Agency in Montreal. So again, bonjour. Bonjour. Stai un pic, acum ce fac? Ei dau sau cine? Că dacă le așa apără, nu e nicio problemă, dar dacă le iau instant, știi? We're having a little... Ok, deci dacă le dă instant una după alta, nu văd o problemă. Vrem să explice ce și cum. Eu nu înțeleg cum NASA are producția așa slabă. Sorry for the brief pause there. De ce ești pe alt live, ca să-ți dai seama? Eu au făcut alt live pe YouTube. Nu știu ce să zic și eu. Nu, e groaznic ce se întâmplă la NASA. Nu înțeleg cum e posibil așa ceva. Calitate de 2 lei. We're having some trouble with the signal from Canada, but luckily for us, we have an exoplanet expert right here, just in case that happened. So this is Nicole Colon, and she's an exoplanet scientist at NASA. Okay, and we're going to talk about this amazing new result from a very hot planet, I understand about 1,000 light years away. That's right. The exoplanet is named WASP-96b, and it is this hot, gaseous, giant, puffy planet, but it is about 1,000 light years away. So that's why today's release is so exciting, because it teases at what Webb is able to do for such a distant. Absolutely. So talk us through what this discovery is and why this is so significant. Well, this reveal that you're going to see is going to show the first spectrum of an exoplanet as taken from the Webb telescope. And this is exciting because it covers infrared wavelengths of light that we have not had access to before. So we've been able to use other telescopes to explore exoplanet atmospheres in the infrared, but not to this level of detail. And this is just one sliver of data that Webb is providing us using the nearest instrument specifically.
And there's something about infrared that is actually particularly good for the spectrum. So in this case, what we're doing is we're actually going to take the light and break it up into a rainbow and look very, very carefully at how much color is coming in each part of the spectrum. So I believe we have that image. We can put that up. Okay, yes, I believe we're revealing the spectrum right here. Let's go. We now have our spectrum, and this is exactly what you're seeing. As you just described with spectroscopy, what we did was we observed a transit of an exoplanet. We observed the planet as it passed in front of the star. Now, mind you, this is not a direct image. This is an indirect image. So we've seen the effect of what happens when the planet and its atmosphere passes in front of the star. The starlight filters through the atmosphere, and then you can break that down into wavelengths of light, and you get a bunch of what looks like bumps and wiggles to some people, but it's actually full of information content. So you're actually seeing bumps and wiggles that indicate the presence of water vapor in the atmosphere of this exoplanet. So we have the spectrum up here. Is there anything you'd like to highlight particularly? Yeah, absolutely. So we have several features marked here. So I call them features. They're these, what I just referred to as bumps and wiggles. But what you're seeing here is a telltale signature, the chemical fingerprint of water vapor in these atmospheres, in the atmosphere of this specific exoplanet. And the other thing we can tell actually is that there's evidence of clouds and hazes because the water features are not quite as large as we predicted. So we can take that and infer that there are presence of clouds and hazes. Right. Now, one thing that we really want to make sure people understand is with this particular planet, this is a hot world. It's actually closer to its star than Mercury is to our sun. And so we're not looking at liquid water here, but we're looking instead at sort of steam, water vapor. Yes, this is an exoplanet. It's about the size of Jupiter, about half the mass of Jupiter. It orbits around a sun-like star, but it does it every about 3.5 days. So it's extremely hot, extremely close in, nothing like our solar system planets. But that's okay, because what we're seeing is, again, the first exoplanet data from Webb, and this is just the beginning. We're going to start pushing down to further smaller planets and being able to take measurements just like this with the nearest instrument that was built by the Canadian Space Agency. But also there's three other science instruments that will add to our knowledge in the infrared, as well as direct imaging modes along with the transit method. So there's a lot more to come. And I guess one thing we should mention is not only are we going to be looking at planets that are more like the Earth in the future, but we'll also be looking at planets in our own solar system. Absolutely. Bun, ce vreau să zic, ideea e că mi se pare, știi, asta să zici că, bă, dacă e apă sau vapor sau oxigen sau chestii genul, că, bă, trebuie neapărat să fie viață. De ce ne gândim și la ideea în care, bă, probabil îs ființe care trăiesc între anumite planete care nu au neapărat, sunt altfel formați și nu trebuie neapărat să fie oxigen sau apă sau H2O, știi? Poate să fie trăiască și altfel în afară de cum știm noi, gen, știi? When a new mission is being built, even the most enthusiastic space fans only get to see dramatic moments in its life cycle. The news and images that come out of updates and press releases. But that doesn't really give you the sense of the huge effort that goes on behind the scenes every day. The plans, schedules, and organization to keep everything moving forward. Sunt convins că sunt și planete asemănătoare cu a noastră în alte părți. E imposibil să nu fie. Planning teams, research projects, schematics, requirements. Then it began the long journey to become real with the development of new technologies, cutting-edge engineering, and finally fabrication, putting it all together. Let's take a brief look back at the visionary journey to how we all got here today. De-aia zic că ideea e că, bă, final closeout of the este... Okay, guys, I can hear Rupa, but... It's a pretty emotional moment to be in there and actually, you know, closing it up for the very last time, right? You know you're the last one to touch this, and... De că dacă este apă, nu înseamnă neapărat că, bă, ok, bine, este viață, dar nu e gen un criteriu. Poate să fie orice alt criteriu, nu? E un criteriu asemănător cu a nostru, atâta. Aia vreau să zic. The James Webb Space Telescope, born from the desires of astronomers, achieved with newly invented Hai mă, lasă-mă ca să dăm poza a doua. Vreau să văd poza a doua. Că prima am văzut-o de aseară. Stau mai încet că 25 de ani de lucru. Humanity has unlimited questions about our universe. Engineering a way to investigate them requires enormous creativity. Webb has been a trade-off between engineering performance, what the astronomers want,
risk. In fact, when we started 20 years ago, we were actually Da, de looking at an parcă, 8-meter na. telescope. Hai să facă și eu un ban din YouTube, nu? Vezi tu. And testing YouTube aduc bani. and more Deci, testing. easy money la... Cât au pe live, nu știu. 146.000 de oameni. And so you don't want to build one that's just incrementally better than what you've got. Because if that's the case, you would just observe longer on the telescope that you already got. And so every time NASA builds a new astrophysics mission, a new telescope, it needs to be way more sensitive, you know, way more capable than anything we've ever built before. Eu oricum o să fii, oricum perioada, da, așa e de, oricum perioada cea mai profitabilă pentru YouTuber e perioada de noiembrie, octombrie, noiembrie, decembrie. Atunci când se bagă mult cu reclamele. Nebunia asta cu războiul. A, da, și asta e... Dar oricum era oricum o perioadă nasoală, mare parte din ce știam. Dar acum e și mai nasoală ținând cont că e și cu războiul. So it's appropriate now that I send the broadcast to our colleagues and friends at the Space Telescope Science Recesiune, că așa e. the scientific nerd center of the entire mission. So hello, good morning, Alex. The show is yours. Aici e recesiunea aia imediat. Oh, Starder. Aia zic. Let's go. I'm Alex Lockwood, and I'm here with Carl Gordon, who is an astronomer and one of the key people in delivering the images that you're going to see here today. But actually, before we get into the amazing images, we're going to talk a little bit about where we are. We're standing here outside of the Mission Operations Center, which is the key central hub for Webb. For the past 6 months, scientists and engineers have been working 24/7 since they took control of the telescope 30 minutes after launch to prepare for today and for the amazing science to come. Through all of the major deployments, focusing, aligning the telescope, and calibrating those 4 amazing science instruments, it was all done in this building. And from here on out, we'll have daily communications with the telescope, including sending commands and downloading data with the help of the Deep Space Network. In addition to mission operations, we are also the home of science operations. Well, what does that mean? Every year, we solicit proposals from astronomers across the country and the world for what they would like to look at with Webb. Then we hold a rigorous selection process to select the ideas that will best utilize Webb to study and understand our universe. When the data come down and astronomers analyze their results, we are the lucky ones who get to share that data and those amazing science results with you. And we knew that today was going to be so exciting with the first images, so we've actually been preparing for years. Here is Klaus Pontoppidan, project scientist for Webb and the technical lead for the first images, it's been a to tell you about the process of the past few years of selecting the targets. My first email related to the first images was back from 2016. So back then, a committee was created, and this committee was charged with. Dar n-am zis că e un lucru rău, deci n-am zis că ca și un lucru rău, am zis pur și simplu că se vede pe ea că are emoții. And the reason for that is that the observatory can't see the entire sky at any given time. And this is because you want to avoid the mirror seeing direct sunlight to keep it cold. And it actually had to be quite a long list. We ended up with about 70 targets from which we had to select only a handful. You know, what would create the most beautiful images, what would highlight the instruments, a producție de toată science instruments for Webb, and what would highlight the 4 major science themes for Webb. And it's a celebration as well of the beginning of science observations. And we knew that selecting the images was just the beginning, that we would need a trained eye to take these exquisite data and pull out the beauty and the science potential. So here's Jody Pasquale and Elisa Pagan to tell you about how they processed these beautiful images. Ia zi, le-au băgat în Photoshop. Ascultă aici cum zice, că le băga în Photoshop. Ai văzut? Uite, Photoshop. Translating light that we can't see into light that we can see by applying color like red, green, and blue to the different filters that we have from Webb. And the reason we want to color the images is because there's actually more that you can get, more information that you can get from the image if you see it in color.
So it's a matter of picking and choosing filters and colors that enhance the details and the structure in the image itself. The shortest wavelengths of infrared light and assign those blue colors, and then move our way down to green and red as we go to longer and longer wavelengths. Te luat pentru 5 secunde. Ce ai scris acolo? Ți-ai luat bani de la bot. Nu e de sensit, dar am pus blacklist la niște cuvinte. Dar nu știu la ce am pus. Nu mă uit acum la asta. So when I'm working on the astronomical data, it is this sort of marriage between art and science. When you're choosing colors for the filters, you really are trying to show the different details and the processes that are happening in astronomical images, but at the end of the day, you want it to be very compelling. You want it Deci to be de-aia ți-ai luat. pentru cuvântul cu B. And after those images were processed, there was a select few of us, very lucky few of us, who got to see the first images. Mai arată-mă-i poza aia odată. Mă-ți aici. Exact. O să pun și cuvântul scris cu puncte, cu linii. And we feel incredibly privileged to be the ones who were the first to see these science-like images. Oh, băi, dar ne-a arătat deja imaginea. Data come down of real targets. People were ce fac ăștia? and there were emotions because we could see how amazing this observatory will be. The detail, the sharpness, the depth. And o să presupun și eu că nu e aia. We knew that we had a winner. Ar fi stupid, dar mă aștept la orice de la NASA, că producția e zero. And now we are ready to see Webb's first image of star dying, a planetary nebula called the Southern Ring. Let's do it. Wow. Wow. This near infrared image is wow, the detail. Astea sunt detaliile când îți descarci poza și te uiți în ea. Wow. Okay. Well, here we are. We have a near-infrared image on our left, or on maybe your right, and here on the right we have a near-infrared image. And so I'm here with Carl, our astronomer specialist. Can you tell us what we're looking at in these images? Asta e Photoshop. Planetary nebula. It's caused by a dying star that has expelled a large fraction of mass over in successive waves. Okay, so we actually see those waves in these images. Yes. Wow. And so there's a lot of structure. Can you tell us a little more detail about chiar vreau să zic, să vezi ce video, ai deja materiale pentru video. You see this kind of bubbly, o duci lejer la 10 minute video. Very structured shells. Discuțiile dinainte, urmare pozele. And this is due to the molecular hydrogen that's newly formed in the expansion. Just lighting up the gas and dust. Dacă îl termin și azi mâine, hai mâine, îl târziu păi mâine, easy vizualizări, că lumea o să caute. That's heated by the core, the leftover very hot core of this star. And what about these like rays that I'm seeing in this image? Right, so there's also rays in the outer regions that you can kind of see, and these are holes in the inner nebula that are actually allowing the central star's light to come out and kind of light it up like, patchy clouds with the sun shining through. Wow. Oh, yeah, that's what it looks like. That's so cool. So you're actually a mid-infrared astronomer, which is different than near-infrared. And so what can you tell us about the details in this mid-infrared? So it looks quite different in color. Live cu oameni. Merge și asta. We're seeing different kinds of physical mai făcut live-uri. We're actually seeing in the blue, you see a lot of blue. The blue is actually due to hydrocarbon grains that are emitting very strongly in the blue for mirroring. Exact ce trebuie. And they show the very similar structures to what we see in orange and NIRCam because the hydrocarbon, the molecular hydrocarbon actually forms on the surface of dust grains. Pe YouTube făceam iar. We see that the inner region is again hot ionized gas. Pentru că era curios, gen, cum se raportează, gen, dacă ai face live, numărul de subscriber la live-ul care le faci, știi? De-aia eram curios. We knew this was a binary star, but we effectively didn't really see much of the setup. Am terminat 10 de ce bine aia, da.
But now in Dar ce Miri, voiam the să star văd? glows red because it has Aveam să văd dacă So in Miri we got to see both ăștia la stars very pe clearly. canalul lui Cristian Presură îs Really, but there's pe two stars Discord. there. So that's a fun surprise. And I think that there's another little Easter egg you want to tell us about? Yeah, Că nu so îi this găsesc is, canalul ăla, the cât i-am Easter egg aici. is this kind of narrow filament up in the top that's radially aligned. You can kind of see it very clearly in the Miri image. It shows up as this blue structure, and it E ca points asta. very much to the central sources. So I Ah, nu, thought, eu oh, this prost. must just be a Hai, density vorbea de asta enhancement de in aici. the outer nebula. I Deci thought eram- that very strongly, My but bad. other people on the team were like, no, it's a background edge on Galaxy. Well, I made a bet that said no. Dacă nu mai it's part înțeleg, of the coaie, de nebula. care vorbește? By the way, I lost the bet. De asta sau de And asta? then we Mă, looked de more asta. carefully at both the near cam Că and zoom-ul mirror ăsta e images, terminat. and it's very clearly an edge on Galaxy with a dust lane and a bulge. So I lost the bet. Well, you lost the bet, but you got these gorgeous images. So I think it's a win for everybody. And Anything else you'd like to say today? I can't wait to see where we go from here. Neither can I. All right. Thanks so much. Back to Alor, you, Michelle. denumit știință și tehnologie. Thank you, Alex and Carl. And I have to say that image is absolutely spectacular. So as you know, people from all over the world are watching us today and joining in our excitement as we release Webb's first science images. We've been checking in with our colleagues in Europe and Canada throughout the program, but we also want to take a moment to include the people at the oh so many viewing parties scattered around the world like stars in the night sky. So let's check in with some of them now. First, we go all the way to Perth, Australia. Do we have a signal from Perth? Oh, mergem în Australia. I guess nothing from O Perth să întreb pe right now. Presură dacă vrea să facem live pe YouTube pe canalul meu să vorbim despre imagini. Bă, chiar ar fi interesant. Ideea e să aibă și el timp, că nu știu cât e, cum e amul cu timpul. Oh, there it is. There's Australia. There's Perth. Hey, waving to Perth, Că Australia. parcă îl întrebase Thank you so cineva much dacă for face joining live us și today. eu zis că nu face live pe And, ăsta, că nu next prea we're are going to timp. Winnipeg, Canada. Hello, Winnipeg. Am mai făcut cu el. Aia zic. Planetarium. Everybody's enjoying the show, I hope. Okay, Îl JP sun ca Ohio. numărul lui. Aia zic, nu? Nu și întrebi. Cel mai bine. Vezi dacă are sau nu are timp. Ce mai e atâta? There we go, yes. Hey. Ia zic că dacă are timp, că nu mai știu și că pe Facebook parcă văzusem că îl întreabă cineva dacă face live și zicea că nu prea are timp. Bangalore. Hello to Bangalore, India. Oh, Bangalore, India. It's absolutely wonderful. Hey. Dacă nu are și face, aia zic. So I hope you enjoy the rest Îi of the faci tu, nu e o images we're problemă. releasing. Îi spui, bă, Okay, of course, NASA's family ziua extends cu all tare, over ora the cu country. tare. The team at JPL in Pasadena, California. They're on site to celebrate with us. So hello, JPL. timpul My ți-e favorite people in rezervat the pentru world. mine. Hey, hello. And then I think the last place we're going to right now is Northrop Grumman, one of our major contractors. Hello, Northrop Grumman. Oh, hey, all right. Bă, dar absolut niciun live din ăsta, din Europa. What the Northrop fuck? Grumman. În Europa nu se adună. Pentru că All face right, și there's trece. also a big watch Aia party zic. right here on the NASA Goddard campus. Many of these people have worked on the mission itself, and we also have top NASA leadership and representatives from our government. So, hello! Uite, ăștia pe ăștia cu banii, care iau și iau banii la NASA și pe urmă și bagă în buzunar. Ăștia să ia. Câți bani fac aia de pe... So, I mean, at NASA, we are so fortunate to have all of these friends and Nu colleagues știu, around the world. exact. A major partner in the Webb mission is the European Space Agency. Adevărul că e o ESA problemă, dar nu. contributions have been essential to so many aspects of this project, Nu mai treabă including cu ce Webb's se... spectacular Mă, da, launch of the aia, Ariane ce 5 să rocket faci? last December. I'm very pleased to turn over the show for a few minutes to Katie Haswell. She's joining me from the European Space Operations Center in Darmstadt, Germany. Hello, Katie. Good Aia afternoon. zic. Din Germania. Oh, Galaxy. Up next, hai zi. Thanks, Michelle. Thank you, Michelle, and welcome to Germany. producție. We're at the European Just to know, Space guys, I'm still getting all kinds of IFB from lots of people. Center. It's where the teams effectively fly the satellites. They're a little bit of a cross Uite ăștia să-și between air oprească traffic controllers volumul. and pilots. We have lots of different control rooms here. This is the Asta vorbește înainte să o arătăm. control room, and as you can see today, it's not in use. So we've been lucky enough Au to și- move in here for today. I have two very special experts with me, both scientists from the European Space Agency.
Giovanna Giardino is a near-spec scientist. Giovanna has been working on that for many years. Lots to tell us about that. Mark McLaughlin is a special advisor for space, for science and exploration. These two guys have been working on the Webb Space Telescope for a long time, so we're very grateful to have you with us. Thanks, folks. Great to be here. Pleasure. We are excited to reveal our image with you. Asta zici că face playback, man, zici că altcineva vorbește, să mă bată mă. Because we've come here today because these guys were the first ones to pick up the signal during the Webb launch, when Webb first launched. They run a system called S-Track, which is NASA's deep space tastatură mecanică custom. And they were listening out when Webb called And the controllers here have been looking after a whole very impressive list of missions since 1968. ESA has played a very important role during the Webb for the Webb Space Telescope. Provided the launch on the awesome Ariane 5. Microfonul e aici, man, nu ți aici. The atmosphere in the Mission Control Center was electric, I can tell you. I was there. They've also provided people. We have 15 ESA scientists working at Space Telescope in Baltimore, and also they have provided the infrared spectrograph, the near-infrared spectrograph, and also half of the MIRI instrument, which is the mid-infrared instrument. Let's take a look at those now. Webb's 4 scientific instruments include NIRSPEC, the near-infrared spectrograph led by ESA. NIRSPEC splits near-infrared light from astronomical objects into its components. Like a barcode, this will help scientists understand the physics of the objects they're observing, from their temperature to atomic makeup. NIRSPEC can observe parts of an object or the sky using an image slicer and an array of microscopic a arătat shutters. deep field-ul din univers, a arătat asta, steaua care a murit. Located behind the main mirror also contains MIRI, a mid-infrared camera and spectrograph. Seen here during testing, MIRI's been developed by a partnership between Europe and the US. MIRI detects mid-infrared light from planets, stars and galaxies. It can analyze molecules to help us deduce what astronomical objects are made of and peer into clouds of gas and dust where stars and planets are born. Together, these instruments will help Webb detect and analyze light from the very dawn of time, revealing the universe as never before. Aia zic. So. Nu te uita tu la să zică da, poți vorbi. So, let's get ready to reveal our image. And remember that one of Webb's jobs is to find out about galaxies, more about the galaxies, but also to help us to understand how they change. And this image is going to be very useful for that. Let's reveal it now. Wow. There it is. It's called Stephan's Quintet, and it's wondrous. Adunarea Giovanna, galaxiilor. what are we looking at? Yes, like it's a quintet, so we are looking at 5 galaxies. Galaxies are this giant structure that, as we've seen, we see everywhere around us in the universe. They contain from million to 100 billions of stars. Genială, eu de-abia and in aștept fact, să le pot we live descărca. in one of them, the Milky Way. And here we see 5 of them. This is a closer galaxy in the foreground. And these 4 are at a distance of about 300 million light years from us. And they're locked in a close interaction. A sort of cosmic dance driven by the gravitational force. You can see here these two in a process of merging within each other. This is a very important image and an area to study because it really shows the type of interaction that drives the evolution of galaxy. That's the mechanism of galaxies' growth. I love this image of the cosmic dance moving through each other. Mark, there's a lot going on though in this image, isn't there? There is. So this is a near-infrared image and a mid-infrared infrared image combined. And when we zoom in on the left-hand side here, we see this foreground galaxy. We see lots of individual
individual stars in there are actually resolved as point sources, which is Mărește-mă la remarkable. mine să Then as văd. we pan across, we actually see the galaxies in the merging galaxies. We now see gas and dust, which is being heated up in the collision between those galaxies. And that's a place where new stars are being born today. So we're actually seeing the process of creation of new stars in this region. And then when we look in the background here, we see not only the galaxies at 300 million light years, but also stars in our own galaxy. These snowflake structures that you see here, those are nearby stars, but in the corner and around the edges, we see galaxies which are much, much more distant, much further away. So similar in some sense to the ones that we saw earlier on in that deep field. And so this image actually takes us from the nearby galaxy, our own Milky Way, through these galaxies which are evolving today all the way to the distant universe. And in a way, it captures cosmic evolution of galaxies over those 13.8 billion years. So we have another image, don't we, that we can exactly. look at? So if we strip away the near-infrared view there of the stars predominantly, now in the mid-infrared with MIRI alone, we see mostly gas and dust. So we see the same galaxies again, the two merging, and then we also see something very interesting up at the top here, because this top galaxy has something new and bright in the middle of it. And Giovanna, tell us what that is. Yeah, that's an active black hole. We cannot see the black hole itself, but we see the material swirling around, being swallowed by these sort of cosmic monsters, and this gas gets heated to extremely high temperature as it falls onto the black hole, and it becomes very bright. In fact, this is how shiny is the galaxy. Here we see luminosity that are 40 billion times the luminosity of our sun. It's really, really bright. And with NIRSpec, we can zoom into this area, and we have this technology that allows us to take thousands of images at different wavelength channels, so see this distribution of the gas, what's going on in the gas in different regions of this core area, and understand the composition of the gas, the velocities, the temperature. So that's very important to understand the physics. So it's giving us so much information, and it just shows the power of this telescope. Mark, this is just the beginning, though, isn't it? I think that's a very important takeaway from today. You know, these are like pictures just taken over a period of 5 days, and every 5 days we're getting more data cu exoplaneta a fost de fapt faptul că au găsit vapor de apă. And you know what we've seen e stupid dacă numai atâta ne arată de la ea. Essentially that we're ready now. This telescope is working fantastically well. And you know, to borrow nu a arată phrase from atât a famous imagine rock cu musician, you know, exoplaneta. we're ready to turn this telescope up to 11. It really Eu is sper că nu. I mean, Thank you very much indeed, both. dar discuția nu mai au fost acolo. Păi pe aia zic că ce mă ajută? Eu nu mi-a arătat absolut nimic. Mi-a arătat numai o imagine cu Thanks, Katie. It is so great to have you and your colleagues with us on this historic wave-uri. So before we get to the fifth and final image reveal of the day, it cannot be said enough that an achievement like the James Webb Space Telescope is something bigger than any one of us. It's bigger than any organization, any country. This truly takes a planet. Webb belongs to all of us, and starting today, the discoveries start, and they're not going to stop. This is just the beginning. We've said several times throughout the broadcast that the Webb mission is about people. And during the construction of the Great Telescope, people started to see themselves. Exact, așa că nu știu cum să numește treaba aia. People visited the observation window at NASA Ne Goddard. simțiți, da. And looking through the glass, M-aș uita și la o they snapped poză, selfies ceva. of themselves reflected in the gigantic golden mirror. These photos are actual reflections of the enormous Lasă că vin extraterestri și fură aurul ăla, că e scump. That mission is finally collecting light from the earliest days of the universe, all the way to worlds in our own solar system. It's the same mirror that reflected the many faces who see themselves as part of the journey to understand our shared origins. Let's stop for a moment and appreciate the people behind Webb. Am zis că e moment of silence, că zici că a murit. Bravo, felicitări. Okay, it's time now for the last image to be revealed. Că vine Here we go. Oh, nașterea unei stele, let's go, azi. Măi, dar am crezut că vedem și noi o planetă frumos, o poză mișto cu planeta, dar aparent o exoplanetă, scuze. E o diferență. Hello, Domna. So Amber Strawn is Webb's deputy project scientist. He's here with me today to share the final big reveal of the day. So Amber, it is so good to see you. How are you feeling? Oh, so great, so exciting. What a great day this is.
N-am auzit microfoanele la What ăștia. we're going to do is, before we get to the final image, the James Webb Space Telescope has taken us all over the universe today. So let's do a quick review of where we've been so far. So Jane Rigby got us rolling today with an extraordinary new deep field image, showing us one of the farthest views of the universe ever. Yeah, this image really does demonstrate that JWST can do exactly what we've designed it to do. Yes. And the Canadian Space Agency then took us to the massive planet WASP-96b, where the team has detected evidence of atmospheric water. And here again, we're seeing the incredible okay, efficiency of this observatory. We're able to do these kind of measurements in a fraction of the time that we're able to before. Programație vorbesc prin unde. Nu știu, dar dubios ce the Space Telescope Science Institute, where Alex and Carl showed us the exquisite Southern Ring Nebula, a mixing bowl of stellar matter. Deci da, numai cu spectrograful a venit. Atât. Detail we can see, like in the outer part of legat de WASP. Okay. After that, it's off to Germany, where the European Space Agency wowed us with pictures of galaxies interacting and mixing together. Right, and this image, again, it's incredible because it's showing us one of these fundamental processes of the universe, how galaxies merge together, and we're able to learn about these processes in a brand new way. So the Webb team has a lot to cheer about right now. So across the campus, there's this big watch party, and we can feel the excitement all the way from over here. So let's join that celebration now. We're back with Senior Project Scientist John Mather, along with the Head of NASA Science Mission Directorate, Thomas Zurbuchen. Da, cred că cea mai interesantă chestie, cred că o lăsat-o deoparte. I mean, ok, bun, galaxii, pana mea, ok. Dacă îmi vorbești de o planetă, știi, parcă e mai mare interesul. So, John, we looked around the world and we're the only ones with a cheerleading numită după Eduard crew right Stefan, over știi? there. That's amazing. Adevărul că nu știu cine e Stefan Eduard. Mission for decades. How do you feel today? I am so thrilled and so relieved. This was so hard. El a găsit-o prima dată sau? It took so long. It's just impossible to convey how hard it really was. That we risked so much to say we're going to go do this, and it's so near impossible, but we did it. Yeah, there are thousands of ways this can go wrong. Yes. Many of them, we worried about and frankly feared even after launch. I have to tell you, I was really, really nervous, and it's almost like athletics for me. Cu parte la descoperire sau care a fost ideea? De ce? And on the field they were right after this launch, and they were perfect. They absolutely were, and I really wasn't worried, Au but pur și simplu I should have been. Yeah, that's difference between the two of us. I always worry. I always tell everybody I'm paid to worry, frankly, and that's good. What we want to do, though, is just really thank the team again. Of course, we heard Bill and Scott, Greg talking about the galaxii. Mi-aduc aminte de Stefano Eduardo. De-aia întreb care e logica din spate de a numi o așa. Bă, stai acolo în spate, de-aia stai în spate. Ești inutil. And I want to mention that Phil Sabelhouse, who is a manager also during that time, is no longer with us, but his heart is with us today. Yeah. I have to tell you, John, after each one of these milestones, I called Descoperit câteva galaxii. I called Bernie, for example, and I called people at my job, people who are administrators, because there's many of them. I just wonder how you feel about the team. Just give you the I am just so thrilled that we had a privilege to assemble such a brilliant team. We drew from the best of the best, and here we are. So my extreme deep thanks go to all the people who built that team. Not only to Bernie, who started us and helped us build up all the technology, to Phil, who made sure we would have a plan, and then when we didn't have quite enough money, to Bill, who pulled it all together and made it get all the way to the end. De ce l-a descoperit Stefan Squintet? Talent to draw on, and here we are. We have the support of the country and the world to take on this immense challenge. You know what I'm most excited about? There's tens of thousands of scientists, and frankly, some of them just got born or not even born. Benefiting from this amazing telescope because it will be with us for decades. It will be. It took us about 25 years to get here since 1995, and we have makes sense să dai numele că tu ai găsit ceva. So look, we are in a sense of these images, the art that is out there in the sky, revealed for the first time. We're thinking of the team and we're thanking them. John, thanks to you, thanks to all of you, and back to Michelle.
Iar mă dă pe Michel. Thank you so much, Thomas. And this entire collection continues to just absolutely astound me. Okay, Amber, so here it is. Can you walk us through the final image reveal? Let's go. Absolutely. Here we go. Last image What? is... Wow. Look at that. Wow. So, Amber, can you tell us a bit about what we're seeing here? Of course. This stunning vista of the cosmic cliffs of the Carina Nebula reveals new details about this vast stellar nursery. Today, for the first time, we're seeing brand new stars that were previously completely hidden from our view. There's something you want to point out here? Absolutely. So, honestly, it took me a while to even figure out what to call out in this image. There's just so much going on here. It's so beautiful. One thing that really stands out to me is you sort of get this sense of depth and texture from this new data. There's a lot going on. To call out a few specifics, first of all, in general, the Carina Nebula is a nearby star-forming region within our own Milky Way galaxy, about 7,600 light years away. And in this view, we see some great examples, first of all, of hundreds of new stars that we've never seen before. We see examples of bubbles and cavities and jets that are being blown out by these newborn stars. We even see some galaxies sort of lurking in the background up here. We see examples of structures that, honestly, we don't even know what they are. Nouă ni se pare frumos și când, nu știu, the data is just so rich. And there's something really special about când un bloc îi detonat. Absolutely, that's one of the great things about infrared. It really does reveal what's going on here in a really cosmic sense. And in general, what's happening Da, tot, oricum ar fi, chiar dacă e haos ăla, chiar arată genial, gen... young stars up here to the top of this rim, and the radiation and stellar winds from those stars is sort of pushing down. Photoshop-ul ăsta e genial, îmi pare rău. No, ce staca e... gas and dust, and of course we know that gas and dust is great raw material for newborn stars and baby planets. Nu știu ce brașuri au folosit aici ca să facă... And also a little bit of a mystery, because these same processes can serve to sort of erode away this material and stop star formation. So we have this sort of delicate balance going on of new stars being formed, but at the same time the star formation is being halted. And for me, when I see an image like this, I can't help but think about scale. You know, every dot of light we see here is an individual star, not unlike our sun, and many of these likely also have planets. And it just reminds me that, you know, our sun and our planets and ultimately us were formed out of the same kind of stuff that we see here. We humans really are connected to the universe. We're made of the same stuff in this beautiful landscape. And actually, the Carina Nebula was one of my favorite images from Hubble. So Hubble looked at this as well, right? Absolutely, yeah. The Hubble image of this is also spectacular. We saw it in a different kind of light when Hubble took an image of this, se compară. Ce-i faceți mă Hubble-ul de aici? Lăsați-mi aici web-ul, asta e, aia zic. This new image, we're able to see so much more detail. And of course, all of us, you know, I grew up on Hubble, and all of us love Hubble, and I'm so excited to see what these two amazing observatories are able to do really in tandem with each other. Thank you so much, and again, congratulations. Nu foarte de performant Photoshop-ul pe vremea aia. No, ce să faci? Cum se vede cum ai avansat Photoshop-ul. So, as we're wrapping up, one of the things that I really have to say is tu din cadru. The journey that we've been going on is so very dramatic for me. So we've gone all the way from the birth of stars, and we have all the way from the distant galaxies to the Dar nu mi-a arătat oaspetul. This is where we Mi-a dat numai câțiva pori de apă. The point of the James Webb Space Telescope to figure out our origins from the very, very early days of the universe to star and planet formation very nearby. So right now I'm very honored to have our last special guest. This is the administrator of NASA, Bill Nelson. An honor to be with you, sir. E clar, ăsta care are cei mai mulți bani. What a banner day. It's clear that Poți să descarci? Aia zic. Pe care descărcăm și ne uităm 2 secunde să vedem cum se văd. La unde se mai exact? O să presupun că direct pe prima pagină. Aia zic. For inspiration. And we don't want to ever stop exploring the heavens, nor stop daring to take another step forward for humanity. In the words of the famous Carl Sagan, somewhere
something incredible is Și waiting merge to be dacă... known. Oh, ce vrea să zic asta? Words are becoming reality. Absolutely. Thanks, Michelle. An honor to have you. Ne here. confirmă că în următorii 10 ani So, this o is să a zică celebration for all că humanity. o If găsi you've ever viață pe looked alte up at the night planete? sky and wonder, whoever you are, wherever you are, this is your telescope. And we also salute the thousands of people Hai who că e have dedicated telescopul part of meu, their lasă-mă să mă uit lives eu to până making el. web a reality. I also want to give a big Eu- shout out for the superb media team who's helped bring Web Story to the world. Dă-mi acces la This telescop să mă uit broadcast și is a eu. joint effort of the superstar producers, animators, and social media specialists at the Canadian Space Agency, ESA, E că NASA, am, nu știu, am zis and 10 especially ani the acum. Goddard Space Flight Center. Web captures light in distant colors that the eye can't see, E, and we've fost actually image, made stai, this ho. visible to the world. So finally, if you go to nasa.gov/web first images, you can download all of the images and data we've just shown in full resolution and check back often. From now on, we share new Asta vreau să văd discoveries and neapărat. exciting new destinations around the universe. July 12th, 2022 marks a huge day for science. And it's only just the beginning. For Yep. everyone at CSA, ESA, and NASA, I'm so very pleased you could join us. I'm Michelle Thaler. Go Web. Hai că m-am dus am toate... Oh, gata, NASA, gata, am înțeles. Ce mai ales aici? Iar zi nou pozele, bun. Bă, dar refuză că... Băi, unde e butonul de download? Bă, eu sunt prost. Mă bată, mă. Oh, full resolution, PNG. Sau nu, scoatem TIFF-ul. Hai cu TIFF-ul. Desktop. Let's fucking go. Oh, dar mie... Ah, ok, mi-a dat asta. Așa că eu descărcasem... Ok, bun, 2 secunde. Stai că și iau de aici unde e una, a doua. Asta. Directive full resolution. Oh, mă, nu... Mamă, stai că am dat pe PNG. If. Așa. Showing folder. Open with. Sper să-mi și descarce. Sper să și... De fapt, mă duc direct pe Illustrator. Ca să nu mai... Că nu știu unde mi Photoshop-ul. Nu mi-au apărut acolo în ăsta și nu stau mult să-l caut. Dar am văzut că mi Illustrator-ul... la îndemână. Am vedem noi cum au editat ăștia poza. Nu o să le iau toate pe rând, o să iau numai asta că mi-a plăcut mult. Cosmic Cliffs și... Uităm la ea și pe urmă închidem. Grea nebunie, aia zic. La mine momentan să le-ați așteptat până să deschide, până... Am și eu nu știu ce mă mir la o... La 136 de mega. Hai, mi s-a și blocat Illustrator-ul. Aia zic. Wow, mamă. Mamă. Asta încă îl procesează. Încă procesează imaginea. Așa, bun. Desktop, display capture. Aia zic.
Oh, uitați aici, minunăție de imagine. E, probabil în Photoshop e mai clară de acum. Aia, ce prost e Photoshop aici. Poate. Uite. Da, nu, n-ai cum așa ceva. Da, e genială. Aș zice că merge direct pe background desktop, dar clar nu o să meargă. Da. Băi, deci chiar a fost interesant. A venit interesant și dezamăgitor în același timp, că nu a venit cu nicio imagine de la exoplanetă. Dar aia e, poate așteptăm pe viitor să apară. Dacă nu, aia e, ce să-și faci. Nu o să fie tot timpul bine. Da. Păi, cam asta a fost pentru astăzi. Am jucat mai puțin Valo decât de obicei, dar nu e nicio problemă. Descarcă poza cu explozia unei stele. Arată genial. No. Stai că mi-ai făcut acum să descarc 2 secunde. Desktop țin. Display capture. Images. De mai aia. Asta. Ok, asta e. Asta e care? Care variantă? Mirror image-ul sau Nearcam-ul? E probabil de... Nu, trebuie să deschid și eu cu Photoshop-ul. Asta de la jumătate. Stai că au aici ăștia 247 pauze. Bun. Bun, o să presupun că asta, nu de alta. Go. Open. Să n-am Photoshop pe aici. Ba, ia. Ok, open. Acum să vrea Photoshop-ul să mi-l deschidă. Dacă nu-l deschid cu Paint. Hai Photoshop-ule. Știu că poți. Bă, nici nu dă să mi se deschidă Photoshop-ul. Nu înțeleg de ce. Ba da, acum aparent dă ceva semne. Mai e greu cu calculatorul ăsta. Nu știu de ce. Oh. Deci să vezi. S-a deschis Photoshop-ul, dar nu s-a încărcat încă Mam. Oh, mă. Oh. Dar acum dau zoom in. Eu prost. Nu știu exact astele. Uite un screen. Dar mai văd pixelii direct. Mi-a apăsat control? Da, control am apăsat. Asta fac ea, uite, și îmi dă numai stânga-dreapta.
aparent cu altul. Nu știu ce e cu altul, dar e cu altul. Nu, în fine. Ba da, îți dai seama, e genial ce se vede aici. Alta, aia zic. Deci da, avem telescop care poate să facă poze cum trebuie. Aia e bine. Yep. Chiar arată genial. Deci da, e un început nou pentru zona asta astronomică. Chiar curios ce reveal-uri o să mai fie pe viitor. Și sper să fie ceva interesant. Așteptăm poza cu exoplaneta. Nu să merezi mie că îți vapori de apă. Lasă-mă cu vaporii de apă. A mea arată-mi exoplaneta. Formă restul detaliilor. Vedem cum arată. Aia vreau și eu. Aia e, probabil mai avem de așteptat un pic după ea. Probabil o să dea poză curând, dar vedem când. No. Bun, gata. Închidem că e deja aproape 7. Și ne auzim în principiu mâine. Probabil tot cu Valorant o să încerc să fac și o level up. Fac înapoi Immortal 2-ul, că l-am pierdut. Nu e nicio problemă. Deci da. Păi, mâine în principiu 2, 3, cam așa, nu știu exact să văd. Cred că cam asta a fost pentru astăzi. Mulțumesc încă o dată tuturor celor care ați fost aici, a stat la o discuție și ne auzim mâine. Numai bine, o seară bună, vă pup, pa, pa!